Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, baby, boom, suntem live. Seara de cripto, episodul 48 din sezonul 8. Magie, vrăjitorie, piețe financiare, guvernul SUA care s-a închis pentru prima dată din 2018-2019. Vom discuta ce se întâmplă, deoarece mulți dintre noi poate n-am trecut prin acea perioadă și aici mă refer la mare parte din comunitate. Acum, am un mesaj pentru cei care se uită la acest live peste 10 ani, peste 20 de ani. Acest live, acest canal de YouTube este drumul lui Daniel Niță în piețele financiare, dar și a acestei comunități, a comunității de investiții, de cripto din România. Cei care se uită peste 10-20 de ani, vreau să le spun că suntem într-un moment cheie al pieței, pe care mulți dintre noi cel mai probabil îl așteptăm, adică o
o creștere, up tomber. De obicei piețele au urcări și sperăm ca de data asta să fie la fel, să vedem Ethereum peste 5.000, să vedem Ethereum peste 6.000 la un moment dat și poate să facem anumite retrageri din piețele financiare în următoarele 3-6 luni de zile, poate mai mult spre 6 luni. Acum, dacă se va întâmpla ce credem noi, urmăriți până la capăt, urmăriți și următoarele episoade, dacă le-ați luat pe astea la rând pe toate, îți dai seama, peste 10-20 de ani astea vor fi niște episoade interesante să le reiei de la început, da? Să vezi ce s-a întâmplat. Dacă se va întâmpla cum vrem noi, trebuie să urmăriți și următoarele episoade pentru a vedea. Vom fi oare prinți, vom fi regi sau vom fi din nou cerșetori? Rămâne de văzut ce se va întâmpla. Vă salut pe toți, începem în forță această seară de cripto, așa că lăsați comentarii pe chat, vreau să văd pe toți foarte activ astăzi, vedem câți mai suntem aici, câți au mai rămas și ce deține fiecare. Mai dețineți altcoin-uri, mai dețineți bitcoin, mai dețineți TH, ce se mai întâmplă și cu ce alte investiții, mai dețineți acțiuni sau mai aveți alte investiții pe care ați vrea să le faceți în următoarea perioadă. Ca să începem puternic, apăsați și butonul de like dacă vă place. Numele meu este Daniel Niță, sunt aici din 2018 pe YouTube, fac content financiar, am început desigur pe zona de cripto și ulterior am vorbit despre toate piețele financiare, inclusiv despre economie. Deci puteți învăța despre economie, geopolitică, tot pe acest canal de YouTube destul de complet. Iar live-urile astea nici măcar AI-ul nu poate să le facă așa și nu cred că o să poată să le facă în următorii 10 ani. Deci suntem safe. Un Daniel Niță similar o să fie greu de reprodus din punctul meu de vedere. Vă salut pe toți, vă respect pe toți și începem desigur cu faptul că s-a închis Guvernul Statelor Unite. Acum, dacă ați urmărit video pe care l-am postat ieri, vă ziceam că cel mai probabil este bullish și dacă vom vedea vreo corecție, ceea ce a venit înainte ca guvernul să se închidă, va fi o oportunitate și cel mai probabil săptămâna asta vom vedea bottom-ul. Acum, este bottom-ul aici, vom discuta, adică subsolul, după cum vedeți în titlu. Scrie piața urcă, vedem subsolul, vom discuta imediat care sunt probabilitățile, deoarece Bitcoin a atins 118.000 un pic mai devreme și Ethereum a început și ea sau el, cum vrei să zici, să urcase undeva pe la zona de 4.340-50 în regiunea respectivă. E subsolul aici, cum bănuiam în această săptămână sau poate mai avem de tras, deoarece ideea era ca octombrie să înceapă invers. Acum întrebarea e dacă octombrie a început cu un pump, se termină cu un dump, vom vedea, având în vedere că în momentul de față guvernul american este închis, vă ziceam în video de ieri că cel mai probabil este bullish pentru piețele financiare. V-am zis, S&P-ul în medie, ați văzut, stă foarte bine, undeva peste 5%, în ultimul shutdown din 2018-2019 între 22 decembrie 2018 și 25 ianuarie 2019 a urcat 10%, în 2013 a urcat doar 3%, deci îi place bursei americane acest shutdown, această închidere a guvernului. De ce? Nu mai vedem date financiare, nu știm dacă vom mai avea live vineri, cel mai probabil nu, posibil să-l avem duminică, pentru că nu o să mai vedem ce se întâmplă pe șomaj, nu o să mai vedem niciun fel de date financiare. Astăzi am văzut, cred că ultimele date financiare venite din locurile de muncă din SUA private, care n-au fost prea bune, absolut deloc, și toate datele pe care le așteptam săptămâna asta din piața muncii ne așteptam să fie negative. Acum nu le mai vedem. Acum analiștii ne spun că ar putea dura între 7 și 10 zile, în probabilitate poate bună chiar mai mult de 10 zile. JP Morgan dădea vreo 70% să vedem un shutdown mai mult de 10 zile. De ce acest shutdown, dacă n-ați văzut video de ieri, nu se înțeleg ca de fiecare dată republicanii cu democrații. De data asta nu se înțeleg la healthcare, la pachetele alea de sănătate. Despre asta este vorba în momentul de față, de asta nu se trece bugetul. El o să se voteze, la un moment dat trece sau nu trece. La un moment dat n-a trecut, dacă nu s-au înțeles cele două părți. Vedem dacă se mai poate întâmpla ceva săptămâna asta, mai greu de crezut. Șanse mari săptămâna viitoare să vedem ceva. Ce vor democrații? Democrații vor să dea acest healthcare, da, această sănătate, să zicem, acces la beneficiile de sănătate și celor care sunt imigranți. Acum și cei legali și cei ilegali. Ăștia, republicanii, nu vor să facă treaba asta și vor doar pentru americanii jet be jet, ăia de acolo de
de la ei care muncesc, plătesc taxe și sunt americani. Da, nu e să zici că și cei care muncesc în Statele Unite, unii dintre ei nu plătesc, să zicem, unii plătesc, unii nu. Da, republicanii nu vor absolut deloc treaba asta și democrații vor. Și aici este chestia că în momentul de față avem un impas și nu se trece bugetul ăsta. Bugetul care în final se va trece. Că e săptămâna asta, că e săptămâna viitoare, că e peste o lună. Rămâne de văzut. În mandatul lui Trump am mai văzut 2 închideri de guvern, deci nu e pentru prima dată. În mandatul precedent, cum vă ziceam, 2018 am mai avut o închidere, dar am mai avut și înainte. Cred că a durat o zi maxim sau câteva ore. Precedenta cred că prin februarie, da? Deci în final se vor înțelege. Acum rămâne de văzut când. Acum, atâta timp cât vedem guvernul închis, ce înseamnă asta? Înseamnă că cei care lucrează în guvern nu o să-și mai primească salariu și de asta nu o să mai fie nici date economice și absolut nimic. Președintele, desigur, o să primească în continuare ajutorul de care are nevoie, mașină și alte chestii, are un buget acolo separat, de ceilalți nu. Acum Trump a amenințat, cu cât se ține mai mult guvernul închis, cu atât e foarte posibil să dăm afară mai mulți oameni sau să facem ce vrem noi pe sub masă. Că lui Trump îi convine din mai multe perspective ca guvernul să se închide în momentul de față. Unul dintre perspective e că nu o să mai vadă date economice și altul că poate să treacă anumite legi și anumite lucruri care în momentul în care guvernul era activ nu putea să le facă. Deci cui îi pasă mai bine? Adică cui merge mai bine faptul că se închide guvernul american? Eu zic că republicanilor în momentul de față decât democraților, dar democrații sunt și ei, nu stăm aici până când voi veniți să discutăm despre partea asta de pachete de sănătate, despre Obamacare și toate lucrurile astea. Da? Guvernul Statelor Unite este destul de unic. În general, în momentul când nu se trece bugetul, nu știu, Uniunea Europeană, sau în România, nu se închide de obicei guvernul. Deci numai în Statele Unite și prin anumite țări mai vedem chestii de genul ăsta că se închide guvernul și el nu mai merge și nu mai vedem niciodată economică, nimic. Dar asta e bine, iar piețelor le place treaba asta, deoarece nu mai văd date economice, nu mai au niciun impact, niciun șoc, bla bla bla. Acum, dacă piețele urcă în momentul ăsta, e foarte posibil ca ele se corecteze în momentul când se deschide, nu? Guvernul american, deoarece or să vină peste noi niște date economice deodată. Avem FOMC-ul la final, 29 octombrie, ce va face Jerome Powell? Va zice more data, că acum are nou data, cum îmi zicea cineva pe Twitter și e foarte haios. Nu o să mai zică Jerome Powell nou data, o să zică more data, o să zică no data, că nu mai are niciun fel de dată. Probabil nu o să mai vedem nici inflația, nici șomajul, rămâne de văzut dacă vor veni astea foarte aproape de FOMC sau nu vor veni deloc în luna octombrie, ok? Atâta timp cât rămâne închis și sperăm să rămână cât mai mult timp închis, adică sperăm să rămână închis o perioadă, o lună, 2, dacă s-ar putea, ar fi grozav pentru piețele financiare. Când se va redeschide, posibil din nou să vedem ceva corecții pe piață. Acum rămân la ideea că probabil săptămâna asta vom vedea bottom-ul, similar cum am văzut și în cazurile precedente. Urșii din nou erau foarte agresivi pe social media, zicând că lucrurile vor scădea. Apropo, marele dump din septembrie, ați văzut, Bitcoin a închis pe verde până la urmă, acel 95.000 sau sub 100.000 nu s-a atins, dar nici din perspectiva taurilor, adică perspectiva mea în care mă așteptam ca Ethereum să performeze mai aproape de 5.000 decât mai aproape de 3.500, nu s-a întâmplat. Putem să cădem de acord că și urșii și taurii au dat o bară, să zicem, la nivel de a spune unde merg lucrurile în luna septembrie, deoarece a fost un lateral, fix asta a fost septembrie, un lateral. Dacă te uiți la S&P, dacă te uiți la Bitcoin, dacă te uiți la Ethereum, a fost un mare lateral în ceea ce privesc piețele financiare în luna septembrie. Care în luna septembrie media este bearish. Bitcoin a performat mai bine decât average-ul din luna septembrie, vom discuta imediat. Ethereum a performat mai bine decât average-ul din luna septembrie, dacă vă vine să credeți, cred că are undeva un average de scădere de 8%, cred că a luat doar 6%, deci a luat mai puțin decât era așteptat. Așteptat, desigur, erau targeturi foarte joase pentru Ethereum, 3500 și mai jos, targeturi pe care eu personal nu vreau să le văd în momentul de față pe ETH, deoarece probabilitatea e că dacă Ethereum va atinge zona respectivă, zona de 3500, se va duce și mai jos, ok? Asta e o probabilitate foarte bună, deoarece toată lumea o așteaptă acolo. Fie nu atinge deloc. Momentan
Sperăm să nu atingă deloc, adică sperăm să mergem de aici spre un nou all-time high 5.000. Aveți și polul sus, atinge până la urmă 5.000 ETH în această lună octombrie de vis, va fi Pumptomber, va fi Uptomber sau va fi din nou Rectomber. Votați dacă în sfârșit putem avea petrecerea. Petrecerea, vă reamintesc, ea va fi anunțată cu aproximativ 70 zile, adică dacă atinge 5.000 va fi imediat, ca să aveți voi timp să puteți veni, cei care ați luat bilete la petrecerea respectivă. Nu va fi instant, poate unii dintre voi trebuie să vă luați liber și alte chestii. Bun. Salutare Daniel, lăsați comentarii pe chat, discutăm și despre tot și toate ce s-a mai întâmplat la nivel geopolitic. E posibil în continuare să fie acolo un conflict pe partea de petrol, deoarece v-am zis, Trump o să vrea să împingă petrolul sub $50. Între timp, voi puteți apăsa butonul de like, am trecut 1000, ceea ce este extraordinar și mulțumesc acestei comunități că e foarte, foarte atașată de ce se întâmplă aici în piețele financiare și foarte educată, adică asta e... Nu găsești comunități atât de educate cum o vedem pe asta de aici de la noi. Desigur mai sunt comunități educate pe internetul din România, nu suntem noi singura, dar totuși e foarte bine ca educația să continue în ceea ce înseamnă piețele financiare, deoarece așa putem crește, da? Și așa ne putem dezvolta. Deci Trump vrea să ducă petrolul sub 50 și mie mi-e destul de clar în momentul ăsta, mi-era și în trecut, au dat drumul arabii, deja l-a printat de petrol, da, a dat drumul la producție, asta înseamnă că e mai mult petrol pe piață, înseamnă că prețul o să scadă și se poate vedea asta. Și mai este și treaba cu Venezuela, deoarece am văzut că Statele Unite și Trump sunt foarte interesați de ce se întâmplă în momentul de față în Venezuela. A pus niște nave acolo lângă și poate și ceva trupe vor veni la un moment dat în partea de Venezuela și cine știe poate chiar SUA o să și atace Venezuela. Ei, o să zic că din cauza drogurilor, da? Că intră foarte multe droguri din Venezuela în Statele Unite, dar nu o să știm de ce, adică suntem aici de ceva timp, în niciun caz nu este despre droguri, ci este despre petrol, deoarece Venezuela are foarte mult petrol, dar ca un conflict care ar mai putea începe în perioada viitoare, urmăriți Venezuela, Statele Unite. Acum ați dat seama că se luptă un gândecel Venezuela cu un mastodont, dacă ne referim la Statele Unite, adică nu e niciun fel de comparație pe care poți să o faci între cele două, la nivel de armament, la nivel de nimic, absolut nimic, dar din nou e foarte posibil să se întâmple și atunci odată ce acaparezi, zicem, petrol, poți să duci să-l forțezi pe Putin, dacă îl duci sub 50, poți să-l forțezi pe Putin să încheie războiul, deoarece în momentul de față Putin încă are bani, da, nu încheie războiul și de-aia nu face niciun fel de mutare, deoarece are bani. Uniunea Europeană pe sub masă cumpără tot de la el, adică cumpără de la India, care India cumpăra și tot așa, Turcia și tot așa, aceleași manevre pe care le vedem în momentul de față. Doar că lui Trump i-ar conveni mai bine, băi, Uniunea Europeană să nu mai cumpere de la ea, să cumpere de la mine, nu? Că asta e jocul lui Trump, să zic că îl doare pe el de Uniunea Europeană și ce se întâmplă aici. Îl doare ca Uniunea Europeană să fie slabă și Rusia să fie slabă și să-și facă el jocul lui geopolitic pe care vrea să-l facă și ca întotdeauna lucrurile să arate bine. Zicea cineva să mergem în pace. Ce pace? Nu există pace la nivel politic, nu o să existe niciodată pentru că sunt prea multe arme de vândut. Vreau să vorbim și despre politica românească, dacă există interes și nu mă înjură lumea pe chat, am putea să o facem, am putea să vorbim despre președintele României și președintele neales al României, că ambii sunt într-o mare groapă, amândoi, dacă mă întreb pe mine, am putea vorbi și despre asta. Subiectele le puteți lăsa și voi pe chat, nu înseamnă că dacă eu fac live-ul ăsta e doar live-ul meu, e și live-ul vostru, puteți lăsa subiecte și putem discuta despre ce vreți voi, ok? Să discutăm. Dar în mare parte ne vom concentra pe ale noastre, pe piețele financiare ca de fiecare. Hai să vă arăt graficul Bitcoin, să începem așa frumos. Între timp aici găsiți butonul de like, bam, îl apăsați. Avem și o promoție cu cei de la OKX, o să vă zic imediat, o promoție foarte bună, dar dacă ne uităm aici putem să vedem unde e Bitcoin în momentul de față. Bitcoin în momentul de față este pe la zona asta de rezistență, se poate vedea din trecut, de asta și rejectat de aici, a încercat să urce 118.231 și n-a reușit să o facă, da? N-a reușit să urce peste regiunea asta și rejectează. O regiune importantă, dacă Bitcoin ar relua range-ul ăsta de aici, ăsta ar putea fi interpretat ca un bottom tehnic, un minim în urcare și un nou maxim în urcare peste regiunea asta de aici. Și atunci, desigur, am putea deschide poarta pentru all-time high, ca eu v-am zis de atâta timp. All-time high-ul, din punctul meu de
vedere pe Bitcoin să urmeze. De ce? Am văzut ce s-a întâmplat la aur. Aurul întotdeauna cumva a pavat drumul și pentru celelalte piețe financiare până acum. Nu ca în trecut. În trecut când aurul creștea erau niște probleme economice. Totuși acum, în ciclul ăsta ce nu înțelege lumea despre aur e că el a stat foarte mult jos. 10 ani. Noi am mai discutat, a stat 10 ani jos în lateral. Și în sfârșit acum face breakout după 10 ani, adică e ceva acolo. Plus că nu-l mai șortează, au nevoie cei din Statele Unite acum ca aurul să fie foarte sus în momentul de față, deoarece dețin destul de mult aur, da? Și au dat drumul la prețul aurului, nu-l mai șortează băncile americane cum au făcut până acum, interesați-vă, da? Și de-aia urcă aurul, da? Urcă și dintr-o chestie că există ceva lichiditate și asta e destul de bine. Și mai multă lichiditate probabil va veni. Vom vorbi și de o surpriză de care momentan nu prea vorbește lumea la final de octombrie. E foarte posibil Jerome Powell să se gândească la o încetare de QT și asta ar putea fi scânteia de care piețele de criptomonede ar putea avea nevoie. Deoarece suntem în QT de prin 2022 la început, da? După ce Jerome Powell a început să ridice dobânda de referință și să facă quantitative tightening, adică să retragă bani din economie. Acum e posibil să oprească treaba asta și asta ar putea să fie destul de bine pentru piețele de criptomonede, mai ales la nivel de lichiditate, ceea ce ne-a lipsit până acum. De asta ciclul ăsta cumva seamănă cu precedentul, dar e destul de diferit din punct de vedere al lichidității. Ne-a lipsit foarte mult lichiditatea, ne-a lipsit dobânzi mai mici, ne-a lipsit toată chestia de macro, ne-a lipsit foarte puternic în acest ciclu și sperăm că până la final de an, dar poate chiar în octombrie să încetăm acest QT și atunci ar fi action. Dacă nu îl încetează acum e ok. O să înceteze Trump natural după ce pleacă Jerome Powell în mai 2026. Da, cred că ciclul ăsta ar putea să meargă un pic mai mult. El deja a fost lăguit spre deosebire de celălalt care s-a desfășurat mai rapid. Acum e ca o picătură chinezească în ceea ce înseamnă altcoin-urile și performanțele lor, dar și celelalte asset-uri cu capitalizări mai mici care nu au avut niciun fel de lichiditate și de-aia pare că e un pic diferit, dar în final eu cred că se va desfășura similar și acel altcoin season va veni, numai că nu se repetă mereu la fel, rimează, după cum vedem că istoria rimează. Dacă ne uităm la Donald Trump, pare că rimează excelent, el știe să dea picior, așa, dar și în primul mandat, acum a pus piciorul și l-a făcut un pic mai mare, adică dă picior, mă refer la jocurile video, știți foarte bine când te jucai Mortal Kombat, unul venea, făcea chestii, tu stăteai jos și dai picior și pumn. În primul mandat a dat picior Donald Trump, acum a început să dea și pumn. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în primul mandat nu era atât de pregătit pentru funcția de președinte și a fost și pentru el cel mai probabil un șoc, a câștigat în 2016. Iar atunci a ascultat foarte mult de cei de pe lângă el care au zis ok, hai, nu pune tarifele alea atât de mari, hai, nu face un război cu Iranul atât de larg, hai, nu închide guvernul SUA pentru atâta timp, ok? Dar chestiile cumva sunt similare. Am văzut că Donald Trump a pus tarife și în primul mandat și în al doilea Chinei, am văzut asta și acum, dar la un alt nivel, adică a încercat să pună și pinguinilor tarife, da? Asta s-a întâmplat și în primul mandat și în al doilea. Ce s-a mai întâmplat similar? Am văzut războiul cu Iran. Similar. A fost similar în 2019-2020 când l-au omorât pe ăla, pe Soleimani, dacă țineți minte. Erau aproape de război. Nici acum n-au făcut. Acum ce a făcut mai mult Trump? A atacat Iranul. A atacat acele zone nucleare pe care cică le avea Iranul. Rămâne de văzut dacă chiar așa va fi, dacă chiar le are sau nu le are. Da? Eu am o altă teorie în ceea ce privește treaba asta cu Iranul, dar v-am zis-o în trecut. Nu mai repetăm. Da? Și acum cu guvernul SUA, care se închide, din nou, care îl favorizează pe Trump, îi place să închidă guvernul SUA, dar ce s-a întâmplat după, știm foarte bine ce s-a întâmplat în trecut. Am văzut lichiditate foarte mare, am văzut urcări 2019 și apoi 2021, cu desigur pandemia, care a fost ceva neprevăzut, pandemia în 2020. Nu înseamnă că o să mai avem un eveniment similar în 2026 atât de mare, adică la nivel de lichiditate, nici nu cred că este nevoie în momentul ăsta, ai nevoie doar de dobânzi mai mici și lichiditate mai multă pentru a repeta istoria din ciclul lui Trump. Adică ați văzut, la început piețele un pic au urcat, pe urmă au stagnat și pe urmă am avut o bubuială în 2019 și chiar 2021 după ce a plecat el. E foarte posibil să vedem ceva similar și acum în ceea ce privește piețele financiare, iar ultima parte a mandatului lui Trump să fie una foarte bună pentru piețele financiare, urmat desigur de un declin destul de masiv, nu? Și acea recesiune pe care o așteaptă toată lumea se gândește, când vine recesiunea.
Ori și sunt dezamăgiți de fiecare dată, în fiecare an. Acum vine recesiunea să spargă ceva. Când e să spargă ceva? Bă, nu se sparge până la urmă, cel puțin momentan în ultimii 5 ani de la pandemie, nici aia nu putem să o numim recesiune. Ultima recesiune mare, cu toate că a fost, da, a durat foarte puțin în 2020, ultima recesiune mare a fost în 2008, atunci. Aia a fost o recesiune destul de mare care a durat pe mai mulți ani. Momentan n-am văzut ceva de genul ăsta și nu cred că vom vedea nici în 2026 în prima parte, că de asta vorbeam. Cred că ciclul va mai dura, că e lăguit. Și e normal, se întâmplă să mai ai și lucruri similare, dar să mai ai și lucruri un pic diferite, nu? Toată lumea a zis ok, Bitcoin, am acumulat Bitcoin, acum să punem și ceva altcoin-uri, dar pare că e ca picătura chinezească, că nu mai vine lichiditatea pentru aceste altcoin-uri, iar Bitcoin în continuare stă stabil și dominanța a stat o perioadă de timp sus. Acum mulți pe ciclul viitor se vor gândi, începem cu Bitcoin și rămânem pe Bitcoin. Eu vă zic de pe acum, cel mai probabil în ciclul viitor Bitcoin va fi un stablecoin, cum a fost și aurul în trecut și probabil că Bitcoin să aibă un ciclu un pic mai în lateral pe următorul ciclu, după următoarea zonă de bear market, care eu aproximez că Bitcoin nu va corecta mai mult de 70%, adică asta va fi partea bună. Partea negativă e că posibil să stea mai mult în lateral și să nu facă mai nimic și atunci când toată lumea zice Bitcoin, oportunitatea să fie în alte zone, adică în unele zone de altcoin-uri, nu în toate, vor fi puține. Vor fi puține, dar alea care vor performa vor fi desigur foarte sus și ele vor face gain-urile. Nu știm dacă neapărat ETH sau SUI sau BNB-ul sau toate astea care vin din spate și vor ajunge la o maturitate, deoarece în următorii ani se prefigurează că am putea vedea o maturitate în sfârșit a zonei de cripto, venită din zona de tokenizare. Deja am auzit asta și am auzit că în Statele Unite se pregătește acum tokenizarea acțiunilor, care o să fie foarte importantă, deoarece în viitor veți tranzacționa pe aceste exchange-uri de criptomonede și acțiuni tokenizate, dar care vor fi aprobate de SEC, nu cele pe care le vedem acum pe Robinhood, de exemplu. Vor fi diferite, da? Dar asta va fi foarte puternic, deoarece va aduce foarte mare lichiditate în sfera de cripto, dar nu numai în sfera de cripto, dar și în zona acțiunilor, iar retail-ul așa ar putea intra. Deoarece retail-ul o să fie atras de chestia asta, deoarece o să poată să intre repede și în acțiuni și în criptomonede în același timp foarte rapid, da? Fără să mai se ducă pe 15.000 de exchange-uri, o să ai one go într-un singur loc și asta ar putea aduce retail-ul înapoi la un moment dat, plus faptul că se prefigurează că retail-ul nou va intra între 2027 și 2030. Dacă vă interesează când ar putea intra noua zonă de retail, cam pe acolo e. Nu e 2026, e de obicei după o corecție masivă. Ar trebui să fie undeva 2027-2030, în care cei care acum au vreo 20 de ani sau poate un pic mai mult se maturizează și ajung la zona de peste 25 de ani, zonă care de obicei coincide cu un interes mai sporit pentru investiții, da? Cum s-a întâmplat și în cazul nostru. De asta retail-ul e cam același în momentul de față. Nu vedem o mare bubuială nici pe acțiuni, dar nici pe criptomonede, pentru că cei care încă au 20 de ani nu sunt interesați momentan de aceste aspecte. Și acum poate mulți dintre voi sunteți care aveți 20 de ani aici, dar vă zic că marea majoritate, că aici vorbim de majoritate, nu o să fie interesată până când nu o se întâmple ceva negativ în economie sau negativ în geopolitică sau negativ în orice. În 2020 mulți erau prea tineri pentru, să zicem, a-și aminti atât de mult. Mulți desigur au și rămas cu sechele care au avut 15 ani, 12 ani atunci în pandemie, dar e nevoie de ceva un pic mai amplificat, mai multă durere. Din durere, de obicei se întâmplă ca oamenii să fie atenți într-o direcție sau alta, niciodată de lucruri bune. Când lucrurile sunt bune, îți merg bine în viața ta, nu te interesează să vrei să investești sau să vrei să înveți despre inflație sau despre stagflație, că e un cuvânt interesant acum la modă. Doamne, vine stagflația peste noi, v-am zis, probabil nu va veni. Cel puțin în cazul Statelor Unite. În cazul altor țări e foarte posibil, am mai avut și în trecut, sau să vorbească despre, nu știu, să învețe despre piețe financiare sau despre dobânzi de referință sau despre toate astea. N-au momentan, dar o să ajungă la zona de maturitate și cam pe acolo e 2027-2030, dacă vă gândeați când poate să înceapă un nou ciclu economic, dar întâi trebuie să termine ăsta. Adică trebuie să-l terminăm pe ăsta. Bun.
Mai departe, hai să vedem cine este aici, lăsați un comentariu, dacă sunteți pe chat acum, bam, băbuiți comentaariile, deoarece mă uit deja 1219 persoane. Bun, salutări, dolarul va crește odată cu shutdown-ul? Nu, de obicei nu crește dolarul în zonele astea de shutdown, ci dolarul are aceeași traiectorie în jos despre care am vorbit. Nu mi se pare, dolarul a putut să crească înainte, deoarece era o incertitudine. Acum avem certitudinea, s-a închis guvernul. Că mai e un pic de incertitudine cât va dura, rămâne de văzut. Dar Trump, eu v-am zis, vrea un dolar slab. Da, deci vrea un dolar slab, nu vrea un dolar puternic, pentru că vrea să fie competitiv pe partea externă de comerț, nu? Și asta fac și chinezii, dar tot timpul își devalorizează moneda yuanul de mulți ani de zile și alte țări. Acum vedem că euro este foarte puternic, dar nu ajută foarte mult Uniunea Europeană, având în vedere că are aceste tarife în cârcă. E mult mai rău să ai și tarife și o monedă puternică. E foarte rău. De asta chinezii, când americanii le puneau tarife, își devalorizau moneda. Cât a pus Trump tarife acum? 20%. 20% o devalorizăm din pix. Nu e niciun fel de problemă și printăm cât e nevoie, ok? Bun. Mai departe, salutare tuturor, much love Daniel, Leonard Tudor, dacă sunteți aici lăsați comentarii, forță, îl văd aici pe Smoke Black, care e de fiecare dată pe aceste live-uri și mereu este susținător înfocat. Bun, pace, mersi, haide spune cum vezi piața în octombrie-noiembrie. Imediat discutăm. Ideea mea era că vedem până în 10, batem azi e 1. Îl vedem astăzi, batem bă, nu e exclus, dar pare prea ușor. Și când e prea ușor, nu știu, noi suntem mai șcăliți. Băi, ceva e ușor, ceva se întâmplă, ceva, nu știu, nu miroase bine. Vom intra pe grafice și vom discuta imediat. N-arată rău graficele, n-arată rău absolut deloc, iar uite, hai să ne uităm la ETH. Cum arată asta? Băi, se întâmplă din nou chat. Se întâmplă din nou așa ceva? E oare posibil să se întâmple din nou? Nu știu, ce facem aici? Ce facem? Imediat vă arăt ETH-ul. Uite. Ce facem, chat? Se întâmplă din nou, parcă am mai văzut asta undeva. Nu știu, parcă undeva am mai văzut-o, nu știu, e cel mai negru coșmar al urșilor asta. Deci asta, ce s-a întâmplat aici, e cel mai negru coșmar al lor. De ce? Păi s-a mai întâmplat. Și vă ziceam, da, e posibil să plec asta și data asta similar. Nu văd 3500, dar aș putea vedea 3800, unde e 3850, pe unde a atins. Dacă ne uităm, alt coșmar aici pentru urs, se poate vedea aceeași mutare. Ia uite. A venit, bam, s-a dus sub regiunea asta, fake out a dispărut. A dispărut graficul, s-au trezit urși, mamă, ce s-a întâmplat? 4500. Bun, hai să dăm aici mai jos. Va fi diferit oare de data asta? Un alt coșmar aici pe care l-au avut a fost ăsta, în care ziceam, mamă, gata, mergem sub 2000. Opa, Daniel ce zicea? Nu mergem sub 2000. N-am mers sub 2000 aici. Full disclosure, adică îmi asum, m-am înșelat în ceea ce privește finalul de lună septembrie aici, în ceea ce privește direcția pe care Ethereum ar putea să o ia. Cu toate că am avut o urcare în 4700, dar n-a fost 5000, unde mă așteptam să se ducă în septembrie. N-a fost departe. A fost 4743, de asta vă ziceam, nici tauri, nici urși n-au avut neapărat dreptate aici. Dar aici mă așteptam măcar să ducă un 5000 plus aici pentru luna septembrie în regiunea asta. Departe n-a fost, dar n-a fost. Deci m-am înșelat cu ideea că după FOMC lucrurile vor urca. N-a urcat, ok? N-a urcat. Nu-s Baba Vanga. Dacă credeți că sunt Baba Vanga, îmi pare rău, ați greșit canalul de YouTube. Nu-s Baba Vanga și n-am dreptate 100% mereu. Nu se poate așa ceva, dar eu în momentul când greșesc, vin și zic că am greșit. Nu e niciun fel de problemă. Mie îmi place să fac bani, nu îmi place să zic, mamă, uite ce dreptate am avut. Nu astea. De cele mai multe ori vă zic de mai multe ori când am greșit decât când am avut dreptate. Iar aici nu s-a întâmplat. O zic cu subiect și predicat, am zis-o și pe Twitter, nu e niciun fel de problemă, îmi asum, ok? Nu trebuie să veniți în comentarii, ai zis Daniel Niță că Daniel să-și face mea culpa singur. Stați liniștiți, s-a mai întâmplat, am mai greșit și o să mai greșesc. Dar o să am și dreptate. Cum am avut și până acum. Acum trebuie să iei overall. Nu poți să zici că cineva are dreptate non-stop. Dacă tu crezi că cineva are dreptate non-stop, trezirea la realitate. Dacă tu îți bazezi toată analiza ta pe cineva care a avut dreptate, nu știu, în ultimele 6 luni sau în ultimul an sau în ultimii 2 ani, habar n-am, ce crezi tu că s-a întâmplat,
Trezirea la realitate o să fie destul de dură în momentul când persoana aia nu o să aibă dreptate, inevitabil, deoarece vorbim despre piețe financiare, nu vorbim despre ceva care știm exact. Acum, când sunt unii care o dau la întors pe internet și zic, uite, am avut dreptate, după ce n-am avut dreptate, de fapt, și încearcă să manipuleze privitorul prin a spune că de fapt a avut dreptate, astea sunt multe și merg încă, da? Mie nu-mi place să fac așa ceva, ok? Merg, adică să vin să vă zic, bă, dar eu am zis asta, dar totuși asta a fost, da? Nu, până la urmă a fost asta. Acum, că am avut și dreptate? Da, am avut și dreptate, dar m-am și înșelat acum, după cum se vede. Am avut dreptate undeva, nu știu, din aprilie, de la tarife până acum, la final. Acum, direcția rămâne, din punctul meu de vedere, pe termen lung. Acum, pe termen lung, direcția a fost bună și direcția probabil va fi în continuare bună aici, spre all-time high. Cum ajungem acolo, rămâne de văzut pentru perioada viitoare. Vedem că nu-i place. Când am intrat live, domnișoara îi deja corectează, 4313. Nu-i place absolut deloc. Aici urca înainte, acum bam, corectează imediat. Okay? Bun, ETH trebuie să reia un 4422, măcar regiunea asta, ca să putem zice. Da? Ne putem uita că în trecut ai mai avut niște pullback-uri. Nu m-ar șoca să vedem fie de aici, fie de un pic de mai sus, încă un pullback în regiunea asta, când se deschide poate guvernul, nu știu, săptămâna viitoare, vedem. De aici, de-abia apoi să-ți împingă regiunea de all-time high, care din punctul meu de vedere este inevitabilă. Dacă e macro, poți să vezi. Daniel Niț a zis, all-time high Bitcoin, all-time high a făcut asta când era, nu știu, la zona de 30.000, 25.000. Apoi ziceam, o să atingă 1618, în care era la 102.000, a atins 1618. Am zis, nu se oprește ciclul aici, vom atinge 120.000. Perfect. Acum zic, nu se oprește ciclul aici, vom atinge 135.000. 135-150 sunt șanse destul de bune ca Bitcoin să pună un top. E posibil, în următoarele 6 luni. E posibil. Să ducem mai sus? Nu știu, vedem. Nu-ți baba vanga. Acum, v-am mai zis că sunt și out din Bitcoin peste 100.000, când a urcat peste 100.000. Și ultima retragere pe la 120 au 50% din poziția de Bitcoin, o poziție foarte bună cu un average pe la 20.000 în acest ciclu. Că eu sunt aici de prin 2018 și tranzacționez cripto de prin 2016, asta e irelevant pentru voi. Ne raportăm pe ciclul ăsta, da? Bun. La ETH n-am vândut nimic, am tot acumulat sub 2000. Deci sub 2000 am tot acumulat ETH și momentan n-am vândut nimic. De ce? Cred că se va duce la fel ca Bitcoin la 1618. 1618 este pe la 7200. Cred că va atinge, da, cred că va atinge 7200 în acest ciclu ETH. Acum vedem cât de puternic e. Dacă ETH se întoarce acum la 21 EMA, nu mi se pare de puternic și probabil nu va mai urca peste regiunea aia și va pune topul pe acolo, pe la 7000, 8000 în regiunea respectivă, poate nici nu va atinge 8000 în acest ciclu. Cred că pe viitor va atinge și 10.000, și 15.000, și 20.000 va atinge ETH și asta vă ziceam și de când ETH era la 100 că atinge 1000 și 3000 și 5000, ok? ETH. Bun. La fel și la S&P și la celelalte. Când piața pica în aprilie, vă ziceam, Trump nu poate să țină tarifele în felul ăsta, e o oportunitate de cumpărare, S&P-ul va face all-time high, Nasdaq-ul va face all-time high și aurul va face și el all-time high. Vă ziceam și de silver și de argint, că probabil va face all-time high și o numeam everything all-time high, ceea ce până și ETH a făcut all-time high, apropo, adică un nou maxim istoric. Acum, nu trebuie să așteptați un nivel de preț ca să retrageți. Dacă ați intrat bine, încercați la fel cum ați intrat pe DCA, să ieșiți pe DCA. Face Ethereum all-time high sau au făcut, retrage un 10%, 20%. Vezi pe urmă că corectează, cum zic cursul, nu știu, sub 3500 sau sub 3000, mai e acolo, îți trei poziția. Dacă nu, vinzi mai sus și cumva te pregătești pentru final de ciclu. Important să nu intri imediat după ce ai ieșit. Adică mulți au și chestia asta. Am vândut acum, nu poate să stea. Știi ca la jocuri de noroc. Nu facem jocuri de noroc aici. Aici facem investiții. Dacă ieși dintr-o poziție și vrei să ieși, stai și un pic pe margine, în cash. Chiar dacă piața merge mai sus, nu e niciun fel de problemă. Ok? Reinvestești. Crash-uri vor mai fi. Au fost și vor mai fi până acum. Nu e niciun fel de problemă. Dar sperăm că în următoarele 6 luni să meargă în favoarea noastră aici, după 11.000 de poziționări și 11.000 de live-uri și 11.000 de chestii și să putem începe să retragem mai mult. Că unii deja am început, depinde cum ne-am poziționat până acum și în ce ne-am poziționat până acum. Că unii s-au poziționat și în Bitcoin și ETH și Big Caps, unii nu s-au poziționat deloc în Bitcoin, ETH și Big Cap și acum suferă, da, posibil să vină și vremea lor. Bun. Bună seara, bogaților! Încă nu suntem bogați, dar asta ziceam la început pentru cei care se uită din viitor, 10-20 de ani, dacă va mai exista acest YouTube, îți dai seama cât de frumos ar fi să te uiți peste 10-20 de ani la aceste live-uri de la început, de la toate de la început. Bun.
Așa greu să fie să vină la 8500, cum adică greu? Păi toate piețele au atins un 618, gen pe la unde ar fi 7000 în momentul de față pentru ETH. Și Jim Cramer de România zice ceva, se întâmplă invers. La cine te referi? Bun, la cine te referi, Jim Cramer de România? Nu cred că sunt Jim Cramer de România, că te referi la mine, adică n-am, adică am dreptate, dar mai o dau și în bară, adică e ceva normal. Dacă tu crezi că eu să am dreptate mereu, îmi pare rău, nu e contentul tău, ai ajuns într-un alt univers, într-un univers mai cu corectitudine, n-ai ce căuta aici. Bun, BTC lejer peste 150k. Vom vedea, nu știu ce să zic. Sailor deja nu mai are atât de mult capital de cumpărare și nu prea mai sunt mulți care mai pot să cumpere pe ciclul ăsta. Pe ciclul viitor vor mai veni, desigur, mulți care vor cumpăra. Sau Daniel, am văzut că te uiți la Mălin Bot. Mă uit la Mălin Bot? Unde mă uit? Ai lăsat un comentariu despre cadrul lui, cum ți se pare analizele lui, îl urmăresc de mult. Mălin Bot? Nu știu niciun Mălin Bot, nu știu, era unul pe politică Mălin Bot, dar n-am lăsat niciun comentariu, poate nu eram eu. Poate era un robot Daniel Niță care, nu știu, habar n-am despre cine vorbești, nu știu, sincer. Habar n-am. Bun. La ce preț încep să ieși din Ethereum? Eu aș spera spre 6000. Următoarea mutare, mulți ar zice că ar fi la 5300, 5500, eu zic că va fi la 6000. Următoarea mutare la Ethereum nu va fi 5000, nici 5300, nici 5000, va fi 6000 cel mai probabil pentru ETH și acolo aș vrea să ies o parte. Bun, ideea în prima fază era să ies undeva peste 4000 o parte, ceea ce n-am făcut. La Bitcoin am ieșit mult mai devreme și am zis data asta am mai multă răbdare în ceea ce privește ETH, chiar dacă ea corectează, am mai multă răbdare pe ea și vreau să ies un pic mai sus la ETH. Bun, în prima dată, la asta mă refer. Bun, mai departe, te-a menționat unchiul Sima într-un podcast recent, zicea că vom vedea dacă mai aveți de investit în Bitcoin în următorii 10 ani. Cum adică m-a menționat? Ce a zis exact? A zis că dacă vom mai avea de investit în Bitcoin în următorii 10 ani, adică la ce se referea exact? Nu știu, n-am văzut. Care e podcastul? Mă uit să văd. De la ce ai albit așa? Te-ai însurat? Nu, încă nu m-am însurat, am albit de la vârstă, da? Nici vârsta nu poate să fie, că am 33 de ani. Putem să o punem pe piețe financiare sau putem să o punem pe faptul că bărbații din familia mea albesc repede și o să fiu alb. Nu o să mă vopsesc sau alte chestii, chiar cred că e mișto să fiu un pic alb. Bun. Jim Cramer de România se referea la Ace, Crypto Ace, ok, dar nu cred că nici Ace este Jim Cramer de România, că mai face glume cum a făcut acum, că a zis că nu vom vedea Ethereum la 5000, astea sunt și glume, mulți nu le înțeleg pe Twitter, dar nouă ne plac chestiile astea, în niciun caz Crypto Ace nu este Cramer de România, nu știu dacă avem neapărat un Cramer de România. Bun, ce zici și te salut, Ace, te salut. Bun, ce zici de ADA, să vină altcoin season, că m-am săturat de lucru, Răzvan Axinte. Păi dacă vine altcoin season, ce facem? Nici nu mai știm cum e, îți dai seama. Suntem ca Nicușor Dan când s-a dus la paradă în Timișoara. Nu mai știm, îți dai seama, după atâta timp vine altcoin season, bă, nu mai știm nici ce să facem, nu mai știm cum arată, nu mai știm, o să fim în surprindere, bun. Ce părere ai de faptul că majoritatea companiilor din top 10 din S&P 500 sunt AI focused? Vor influența asta și rău ETF-ul când vom avea AI bubble burst? Păi AI-ul ăsta este real, dar are și hype. Adică în orice chestie ai și o realitate în care v-am mai zis. AI-ul, da, e aici să rămână și va schimba multe lucruri la nivel de locuri de muncă, la nivel de automatizări, la nivel de viață, deja îți schimbă viața. Câți dintre voi, te lăsați pe chat, câți dintre voi interogați ChatGPT-ul acum mai mult decât Google? Mă scuzați, eu sunt unul dintre aceste persoane. Momentan interoghez mai mult ChatGPT-ul decât Google și am observat că e un pic diferit și dacă rămâneți aici, vă povestesc ce mi s-a întâmplat pentru prima dată și un pic m-a șocat. Un pic m-a șocat ce s-a întâmplat, dar răspundeți la întrebare. Cât folosiți acum ChatGPT-ul? La orice chestie, nu știu ceva, ChatGPT-ul direct intrați, nu știu aia, nu știu, faci ceva, mai prăjești un pui, mai o chestie, la ce temperatură o bagi sau nu faceți astea? Eu cred că faceți, lăsați pe chat dacă interogați acum mai mult ChatGPT-ul decât Google-ul, e adevărat sau nu? Și asta vă schimbă creierul, vă zic de pe acum că vă schimbă creierul, înainte măcar mai filtra informații, o mai vedeai, acum o iei așa,
așa, dar gata, zic, bă, asta e informația, mulțumesc, papa, la revedere. Și te bazezi foarte puternic pe ce se întâmplă în inteligența artificială. Având în vedere că te bazezi atât de mult pe ea nu va dispărea niciodată. Bun, să vă zic ce s-a întâmplat, ce mi s-a întâmplat când voi răspundeți pe chat, dacă îl folosiți sau nu. Uite, cineva zice ChatGPT 90%, zilnic, 100%, aici poate punem și un pull la un moment dat. Dar ce mi s-a întâmplat e faptul că am visat că interoghezi ChatGPT-ul, wow, și a fost o experiență în sine. Nu știu, am simțit, m-am mai avut și visul ăla când ziceam că mamă, revine Dan Diaconescu și vorbește de criptomonede, nu știu, și era atunci Terra Luna sau ceva. S-a întâmplat pe jumate, a revenit, a vorbit de criptomonede, dar nu neapărat de Terra Luna. Acum eram eu în vis și interogam ChatGPT-ul, dacă îmi răspundea, pare că răspundeam eu. Nu știu cum să o explic. Deci pare că răspundeam eu de fapt. Deci eram dar de fapt ChatGPT-ul eram eu. Un vis foarte ciudat, ziceți voi dacă ați visat cu ChatGPT-ul ceva până acum. Dar uite că la mine s-a întâmplat și a fost un șoc. Adică eu m-am trezit dimineața, zic, wow, am visat că interoghezi ChatGPT-ul și parcă eu eram de fapt ChatGPT-ul. Interesant. Bun. Ce-l interogăm, zice Loki aici, la cât urcă sola, ne uităm imediat, ar trebui o facultate înființată în domeniul criptografic. Nu știu neapărat dacă ar trebui. GPT 90% ChatGPT. Uite, dau în GPT. După ce ați votat Nicușor, acum mai puțin de 4-5 luni, acum îl vorbiți de rău. Râd din partea voastră. Păi și ce puteau oamenii să voteze? Eu mi-am anulat votul. Ca să vă și zic, v-am zis și în trecut. N-am votat nici cu ăla, nici cu ăla. Nici cu ăla, nici cu ăla. Deoarece consider că niciunul dintre ei nu erau demn să devină președintele României. Nici dacă ne referim la Simion, nu știu dacă aș fi putut să-l votez pe Simion din mai multe chestii. Pe Nicușor Dan am avut red flag-uri pe care vi le-am zis de atunci de ce nu l-am votat. Pot ca cetățean să-mi anulez votul, nu e niciun fel de problemă, ok? Acum zice, dar el și-a anulat votul, ne dă pe mâna rușilor. Bine, ați votat voi și ați dus mai departe lucrurile, da? Și în partea cealaltă. Deci, dacă vorbim un pic despre politică, nu o să dureze mult, îl avem pe Nicușor Dan, care acum el nu e pregătit pentru această funcție absolut deloc și nici nu i-a ajutat deloc. Și vă ziceam, după ce a câștigat, că ăștia până la urmă se vor întoarce împotriva lor, ăștia care l-au susținut. Da? Sistemul, bla bla bla, televizor, se vor întoarce până la urmă împotriva lui și îl vor face în toate felurile și nimeni nu-l va ajuta. Și nu-l ajută nimeni. Acum nu știm dacă el vrea să fie ajutat sau nu, nu știm. Habar n-am. Dar l-am văzut prin apariții. Nu poți să zici că poți să fii neapărat mândru de președinte. Cel puțin eu nu pot să zic că pot să fiu mândru, din ce văd. Acum că el o să pregătească mai departe și o să fie mai bun, vedem, analizăm, dar momentan nu știu. Mersul, exprimarea, lucrurile nu denotă. Acum vedem și ce și face. Mai departe, el nu poate să facă neapărat prea multe lucruri, că legea în România așa e făcută, ca președintele să n-aibă multe lucruri de făcut. Dar barea pe care le face, momentan, nu le face excelent și plus multe lucruri de care a zis nu s-a ținut de ele. Deci avem un președinte care o dă în stânga, în dreapta, gen Joe Biden, adică cam la nivelul ăla se raportează. Și apoi mai avem un alt președinte. Deci țineți cont, deja suntem singura țară, cred că de pe planetă, care avem 2 președinți acum. Și aici mă refer la că unii dintre cetățenii noștri români se raportează la domnul Călin Georgescu. Deci avem pe domnul Nicușor Dan și l-avem pe domnul Călin Georgescu. Se raportează la domnul Georgescu ca, de fapt, la președintele de facto al României. Adică el trebuia să fie președintele României. Și m-am uitat și la domnul Georgescu și v-am zis și despre el. El zice multe chestii, dar când vine să argumenteze, zero parat. De exemplu, a zis-o pe asta, uite, vedeam, din ultimul podcast ce a zis. A zis, vrem să facem, bine, că a zis-o eu pe alea cu Dumnezeu, că singura chestie, pacea internă, că nu se va certa nimeni, niciun stat cu altul, asta înseamnă că nu se va întâmpla niciodată, deoarece întotdeauna se vor vinde arme. Întotdeauna există cineva care trebuie să vindă arme și atâta timp cât se vând arme vor fi conflicte pe planetă. Asta e destul de clar, nu va fi pace eternă. Ok, bun, să dăm pe asta la o parte. Plus că Dumnezeu, din păcate, nu ține loc de mâncare. Adică asta ca să știți. Deci Dumnezeu, din păcate, am vrea să țină loc de mâncare, dar nu ține loc de mâncare. Asta a doua, da? Și pe urmă a zis-o pe aia. A zis că el vrea să facă din leu. Deci a zis-o pe aia. Leu să fie egal cu lira sterlină. Da, am închis povestea. Adică am închis povestea.
am închis povestea, ajungem la domnul Călin Georgescu. Păi cum să faci leu la fel? Cum? Îl denominezi? Ce-l faci? Îl duci mai dai un zero? Cum îl faci? Cum? Zic și nouă, cum? Că sunt curios. Deci el a comparat România, o țară aici care de-abia stă pe picioarele ei, adică în momentul de față, și a trecut până ce a trecut, corupție, chestii, s-au întâmplat cu o țară, Marea Britanie, care a fost imperiu colonial și au furat ce au putut, de la aur până la sclav, până tot, sute de ani, să nu zic mai mult de atât, ok? Și de-aia au lira sterlină unde e și de-aia Marea Britanie unde e. Deci a comparat mere cu pere, în primul rând, și nu e posibil. Acum, mulți care zic să vină domnul Georgescu să ne salveze. Nu o să te salveze, ok? Nu o să te salveze, deoarece dacă o să încerce să facă ce vrea el să facă, nu o să se poată, pentru că România e România și România răspunde în fața marilor puteri internaționale, ok? Fie că e Rusia, fie că este America, fie că este Uniunea Europeană, fie că este whatever. Bă, noi suntem un pion, ăștia suntem, pentru că nu ne-am jucat până acum cărțile în așa fel încât să fim altceva. Acum, că îți joci de acum încolo cărțile, e foarte greu și dacă le încerci să faci asta, îți vor tăia finanțările, îți vor tăia tot, te vor pune la zid, nu-ți vor mai da bani, iar populația ta va suferi ani de zile. Și am văzut, băi, parcă am mai văzut asta undeva. Da, la Ceaușescu. Ați văzut ce a făcut. A încercat Ceaușescu să facă, să plătească, să alea, am fomentat populația și apoi l-a omorât, mă. Păi Ceaușescu, ce mare lucru. Adică, bă, parcă nu știm, ne uităm la asta și zicem, bă, așa e, trăim într-o lume demnă, într-o lume corectă, într-o lume... Nu e adevărat. O să fim mereu la cheremul marilor puteri. Că-i Rusia, că-i Statele Unite, că-i Uniunea Europeană, că... Contează, tot la cheremul lor ești. Da? Mai devreme sau mai târziu. Acum vezi care te ajută mai tare. E fapt că Uniunea Europeană a ajutat România foarte mult la nivel de dezvoltare, că românii aici, politicienii au furat, asta e partea a doua, că politicienii au furat atâta timp din fondurile europene și că noi trebuie să dăm ceva înapoi, că ea nu te ajută degeaba, știți, mai dau o dobândă, o chestie. E normal, trebuie să iei, să construiești ca să poți să plătești înapoi. Noi am luat, am băgat în buzunar, n-am construit nimic și acum trebuie să dăm înapoi. Ia-o pe asta, din banii cetățenilor, ok? Bun. Deci da, nici ne trebuie politicieni noi. Că vă place, că nu vă place. Bă, ne trebuie politicieni noi, ok? Nu, cu ăștia nu merge. Vezi ce vine din spate, opoziție. Care opoziție? N-ai. Uită-te la ăștia actuali. N-au niciun plan, n-au nicio idee. Bă, ne trebuie politicieni noi. Ne trebuie oameni noi care să vină pe alte principii, dar și legile alea 3 pe care le-am zis, da? La nivel de televiziuni, la nivel de finanțări, la zonele alea importante. Bun. Lasă asta cu GBP egal RON, mai spune ce vrea Georgescu să facă. Păi nu asta zic, să ne explice. Pe asta eu știu pe aia, că așa pot să vin și eu să vă zic. Dumnezeu, nu știu ce, ok, am înțeles, da. E important, religia e importantă, cultura este importantă, n-a zis nimeni. Dar explică-ne cum faci. Crezi că dacă vine Georgescu acum scoate România de unde e? Cum? Poate în 20 de ani de suferință și chin și poate nici atunci. Adică cum s-a întâmplat în epoca lui Ceaușescu. Deoarece așa s-au jucat cărțile pe planeta asta. America, o mare putere planetară, dar cum s-a înființat ea? Știm foarte bine, a descoperit-o Columb, pe urmă au venit tot europenii care au format-o, dar nu erau europenii aia cei mai top, erau ăia mai pe înțelegi care au format Statele Unite. Europa, cum e Europa atât de puternică? Păi s-a dus în India, s-a dus în Africa, s-a dus în toate astea, a colonizat, de-aia se vorbește franceză în Africa, de-aia se vorbește spaniolă în zonele alea în Argentina, de-aia se vorbește portugheză în Brazilia, întrebați-vă de astea. Română unde se vorbește? Unde se vorbește în Moldova, ok. Bun. Deci trebuie să fim și cu picioarele pe pământ. Da, Dumnezeu, religie, asta import. Bă, da, trebuie să fim cu picioarele pe pământ. Nu putem zice că, da, ne ajută Duhul Sfânt, că Dumnezeu numai asta nu are el treabă să facă. Bun.
Bun, trebuie să canteze Eugen Nicolae Ghice. Bun, și Trump zice de Dumnezeu. Da, să știți că mulți oameni care zic de Dumnezeu puțin cred de fapt. Uitați-vă, mulți dintre ei sunt niște farisei și se folosesc de religie și de Dumnezeu pentru a manipula. Uitați-vă, dacă vă uitați mai departe de pătură, de ce se întâmplă, o să le vedeți fața. Mulți folosesc Dumnezeu și numele lui Dumnezeu pentru a manipula, pentru a face războaie, cum s-a întâmplat pe planeta asta, dar numele lui Isus. Sunt sigur că Isus a vrut să Imperiul Roman să cotropească atât, sau oia să cotropească în numele nu știu cui. Cum mă? Nu există așa ceva. Astea sunt folosite, ok? Sunt chestii folosite. Foarte puțin chiar cred în asta. Foarte puțin. Tu le știi pe toate despre România, nu degeaba trăiești în Olanda. Trăiesc în Olanda că am ales asta, dar am trăit și în România o lungă perioadă, am mai explicat. Peste 20 de ani de zile din viață am trăit în România, am plătit taxe în România, am fost parte din societatea românească și încă sunt parte din societatea românească, având în vedere că facem live-urile astea și încercăm să educăm mare parte din societatea românească pe aceste live-uri, plus încă mai plătesc unele taxe venite din companiile pe care le mai am prin România, în România. Deci nu sunt deconectat total de România, chiar dacă stau aici în Olanda. Clar că Olanda e la altă distanță, dar și Olanda a fost imperiu colonial. Ia vedeți câte colonii are Olanda. Câte colonii are Olanda, Marea Britanie și câte colonii are România. Păi ce să facă? Dă bine povestea, știi? Povestea dă bine. România, suveranitate, singura care poate să facă, dar pe urmă domnul Georgescu zice, păi prima dată trebuie să ne uităm la Statele Unite. Păi nu ziceai de suveranitate, pe urmă trebuie să ne uităm la Statele Unite, deci mergem de la, cum v-am zis eu, deci revenim la ideea inițială, de la un stat până la altul. Așa e, că vă place, că nu vă place. Acum România poate să facă mici chestii ca să poată să iasă cât de cât din groapa asta. Poate să ia exemplu Poloniei, în care Polonia nici ea nu e cea mai importantă țară din Universul European, dar cumva un pic mai mișcă. Au avut politicieni mai răsăriți, a avut și România în trecut, da? Iorga, alții, a avut în trecut. Acum nu prea mai are atât de mulți, clar că ni așa omorât comuniști, da? Știți foarte bine, mare parte din clasa politică și bună și din cea de intelectuali a fost nenorocită de comuniști după 45. Asta se știe destul de clar. Dar uite, polonezii mai mișcă anumite chestii la nivel internațional și cât de cât poate o duc mai bine. Dar nici România nu o duce chiar atât de rău pe cât credeți, deoarece intrând în Europeană ne-am mai dezvoltat și noi. Ca să vedeți cum e să nu fi în Europeană, du-te în țările care nu sunt în Europeană din Europa și o să vezi cum e acolo, la nivel de infrastructură, la nivel de trai, la nivel de orice. Ok? Din perspectiva asta. Deci nu e aderea Uniunea Europeană. Ea e un mecanism care dacă îți dă, dar pe urmă dacă tu nu faci ceva cu banii, vine și ți înapoi. Nu? Că banii aia nu vin de nicăieri. Adică trebuie dați undeva înapoi. Bun. Ceea ce este sinonim cu delirul. Nu zice, uite, mulți zic că delirează, unii zic că ăsta Nicușor, domnul Nicușor Dan e cum e, adică că nu poți să lege două cuvinte. E o mare prostie ceea ce se întâmplă în momentul de față în politica românească. Nici unii, nici alții nu sunt demni să conducă România din punctul meu de vedere, dar am ajuns aici, în această situație care nu e de azi de mâine, e scoasă de clasa politică. Acum e destul de clar că și clasa politică este o oglindă a societății românești. Asta ca să știm. Și asta vine, desigur, din educație lipsă. Din asta vine de cele mai multe ori, din a neavea educație sau nu avea educația corespunzătoare. Și politicienilor le-a plăcut asta, să nu facă educație în România absolut deloc și uite unde suntem în momentul de față. Și la ce rezultat am ajuns? Asta este rezultatul în momentul de față. Trebuie să facem mult mai bine pe viitor. Mult mai bine. Bun. Spune lucruri importante geopolitice sau din financiar. Am vorbit și despre politice, am vorbit și despre financiar la început. Încheiem aici cu sfera politică, hai să vorbim și despre altceva. O să fie rău în Elveția. De ce o fi rău în Elveția? Păi nu e rău în Elveția, dar te poți compara cu Elveția? Păi ce să colonizeze România dacă aici ai toate resursele posibile? Ei au colonizat pentru că nu au avut resurse. Au avut și, dar au avut mai multe. Au vrut un pic mai multe. Dar eu vă zic de ce România e unde e și celelalte țări sunt unde sunt în momentul de față și nu te poți spune cu ele. Nu te poți, că sunt mari, sunt prea mari, au prea mulți bani, prea multe resurse, controlează prea mulți bani și n-ai cum să te pui cu ele. Că în momentul când te pui cu ele și vrei să faci ceva diferit, te tai de la conductă și papa, la revedere. Te-au tăiat de la conductă, o să fie rău. Și când o să fie rău,
populația nu o să înțeleagă. Populația ce da, face întregem, dar până când îi scoți banul din buzunar, pe urmă vine și face proteste, cum se întâmplă și în momentul de față. E până la bani, totul este până la bani, totul e până la trai. Și în momentul în care ăștia ne vor tăia, dacă ne vor tăia vreodată de la conductă, o să fie rău, că noi nu prea producem mare lucru în momentul de față. Asta e realitatea, domnilor. Asta este realitatea. Că putem să o schimbăm ușor, se poate, dar durează foarte mult și nu cu idei super agresive deodată. Că dacă tai totul deodată, nu merge așa. Trebuie cumva să o iei ușor. Trebuie să începi și pe partea de a produce intern, da? Asta e destul de clar. Dar trebuie să înțelegi bine și cu Uniunea Europeană și cu celelalte țări. Bun. Hai și cu piețele, lasă politica, o lăsăm. În Luxemburg mâncarea este mai ieftină de 58 de minute, adică puțin aici în acest live. Este mai ieftină ca în România și transport public complet, gratis, taxe zero pe cripto în Luxemburg. Da, Luxemburg are și o poziție geografică diferită. Mai vine și poziția geografică. Noi suntem între două lumi aici, de cele mai multe ori. Suntem drumul între Rusia și vest, dacă e să o luăm așa. Asta este România, la nivel de poziționare. Pe aici au trecut mulți, știm foarte bine, de la romani care ne-au cucerit, de la turci care au vrut să ne cucerească și de la alții. Și de la alții. Deci România, în mare parte a ei s-a apărat, dar e și într-o poziție geografică dură, că avem Rusia acolo lângă noi. Da, și am avut Turcia, care și Turcia a vrut să ne cotropească, am avut și romanii care ne-au cotropit și ne-au cucerit, de asta vorbim și limba latină, suntem singura țară din zona asta care vorbește limba latină, nu prea mai ei, altele sunt cu chirilice, da, de asta zic, România n-a fost niciodată lângă Rusia la nivel de ideologie și nu o să fie niciodată la nivel de ideologie lângă Rusia, că nu suntem acolo, că mai avem anumite cuvinte introduse, da, că ne știm foarte bine ce s-a întâmplat în trecut cu Rusia și de-aia avem, nu știu, cuvinte ca da sau altele care sunt cât de cât similare, dar în mare parte este o limbă latină, da? Româna este o limbă latină și noi suntem un popor latin, da? Deci locul nostru nu este lângă Rusia și nu o să fie niciodată lângă Rusia. Bun. Nu cred că resursele și coloniile sunt principalul motiv în comunism, deși printre unele procedee triste și forțate, România au dovedit că sunt capabili să aibă economie puternică, industrie. Da, am încercat să dovedească, asta explicam și mai devreme, dar care a fost end goal? Ce s-a întâmplat după? Ce s-a întâmplat după ce Ceaușescu a plătit datoria? Știm foarte bine. Ce crezi, că de data asta va fi diferit? N-ai cum. Nu ai cum, trebuie cumva să faci o înțelegere. Dacă nu faci anumite înțelegeri în politică, astea cu să ne iubim între noi și unii cu alții nu merg în politică. Nu merg nici la geopolitică, nici în politică, nici nicăieri. Că unul întotdeauna o să vrea să-ți ia mai mult. Și întotdeauna vor fi conflicte, întotdeauna vor fi războaie, deoarece ai ideologii, da, și arme de vândut și bani de făcut. Bun, asta e realitatea. Bun. Salutare Daniel, ce părere ai de ziua de ieri când Trump a trimis submarine nucleare și Putin și Jinping declară la Indigo că vor lupta și vor câștiga? Unde au trimis submarine nucleare? Nu știu, se tot joacă ăștia, dar îți dai seama, se joacă puterea. Sperăm să nu avem niciodată o folosire a acestor arme nucleare, până și Trump a zis asta, mă scuzați, nu cred că se va întâmpla să avem o folosire de arme nucleare. Cred totuși că acest război cu Ucraina mai devreme sau mai târziu se va încheia. Clar că Ucraina probabil va pierde ceva teritorii, dar nu fără o escaladare la un moment dat în timp între cele două țări. Vom vedea ce se va întâmpla. Bun. Am văzut dronele alea care tot zboară peste Danemarca, nu știm încă dacă se rușesc sau nu, unele da, unele nu, interesant, nu? A fost una, cred că și deasupra României și n-au identificat-o ăștia, acu e mă drona aia, nu știu. Bun. Atunci explică de ce o țară mică ca Israel conduce cea mai puternică țară din lume pe America. Păi răspunsul poți să ți-l dai singur, ține de dinero, ia istoria lor. Istoria izraelienilor și vezi cu ce se ocupă acești domni. Se ocupă cu ce e acum important, finanțele, cu banii. Acea chestie break the bank de la Evin din atât de mult timp. Era un Israel, s-a așezat pe bancă, trebuia să vândă acolo, ia break the bank, să sparge banca. Bun.
Deci ei au definit ce înseamnă finanțele astea pe care le avem acum. Ei le-au definit, ei le-au început. Împrumuturile, tot, ei le-au început. De asta au o mare putere în momentul de față. Apropo de Gaza și Israel, că mai putem vorbi și de geopolitică. E foarte aproape să încheie această poveste. Hamas, cum ne zicea Donald Trump, mai trebuie să semneze acel acord în care va ieși Israelul din Gaza și Gaza va fi reconstruită și cu ajutorul Americii, dar poate și cu ajutorul Arabiei Saudite sau chiar a Iranului, după cum a zis Donald Trump. Vedem, Trump știm foarte bine că are acea plăcere să vadă un strip pe Gaza. Știți că a pus la un moment dat o poză cu cazinouri pe Gaza. Cine știe, vom vedea. Dar ar fi bine să se închidă povestea respectivă. O poveste în care oamenii de acolo sunt și diferiți cultural, dar și același popor, dacă e să o luăm așa, dacă te întorci mii de ani în spate. Ei, desigur, din ideologii au devenit foarte împotriva unui altuia, dar nu ar trebui să fie așa. Ar trebui să fie mai multă unitate în zona aia, dar n-ai cum, după mii de ani de certuri sau 100 de ani de certuri să te împaci deodată. Acum vedem că Trump le-ar da celor de la Hamas drum liber să plece din Gaza în alte zone. Vedeam dacă ajunge la o încetare acolo, ar trebui. De ce? Păi peste 70% din populația din Gaza sunt copii. Sunt copii. Dacă... Nu mai gândiți-vă la... Deci peste 70% din populația din Gaza sunt copii, care ăia mor, înțelegi? Deci mor copii acolo destul de mult. Pe lângă faptul că mai mor și teroriști, adică dacă ne referim la aia din Hamas. Așa, mor copii. Trebuie să încetăm acest lucru, adică Israelul trebuie să înceteze bombardamentele acolo. Că da, este un lucru care n-ar trebui să se întâmple și privim cu două fețe Israelul și cu Rusia. Rusia e peste tot și nicăieri, adică e nicăieri în momentul de față la nivel geopolitic, nici în fotbal nu e, adică FIFA e abanat, păi Israel nu e abanat momentan. De ce? La ei banii vorbesc, dar au și anumite conexiuni un pic mai deep, mai adânci spre deosebire de ruși, plus știu pe asta cu marketingul. Rușii nu știu pe asta cu marketingul și pare că nu o să o știe niciodată pe asta cu marketingul. Depinde în ce fel intri într-o anumită țară. Au intrat că domnule, i-au atacat aia cu parașutele, aia de la Hamas, cu parașutele s-au parașutat, cel mai bun sistem al lor din Israel, care e cel mai bun din lume, a fost păcălit de niște parașutiști cu niște cuțite. Atunci, deci și-au intrat în Gaza. Clar că au vrut să ia parte din Gaza și încă vor să ia parte din Gaza, dar mai e și Trump acolo și mai privesc și alții și privesc cu alți ochi, poate, pentru a lua tot ce se întâmplă acolo. Sperăm să încheie. Bun, bună seara, ce părere ai de ISO 2000? Am primit întrebarea asta de 15.000 de ori. Nu mi se pare de important, având în vedere că acum se reglementează mare parte din criptomonede. Da, fie că vrei, fie că nu vrei. Ce părere ai de serviciile maghiare care au zis că Ucraina plănuiește o operațiune false flag în Polonia și România? Băi, orice este posibil. Am văzut că polonezii au arestat câțiva cetățeni ucraineni care au aruncat în aer Nord Stream 2. Dacă țineți minte, vă ziceam că cel mai probabil este Ucraina cu Statele Unite atunci când s-a întâmplat și nu Rusia. Și mulți erau, cum? Rusia? Sigur și-au aruncat Nord Stream-ul. Dar nu. Au făcut-o ucrainenii atunci cel mai probabil. Acum nu știu, n-avem date, dar pare că polonezii au primit. Se poate. Sunt multe chestii pe care, nu știu, nu. Jocurile geopolitice, politica în general, foarte complicat. Niciodată nu e ceea ce pare. Exact. Bun, mai lăsați întrebări, că mai avem câteva minute și mergem piețele financiare. Doar piețe financiare. Acum mai discutăm ce subiecte vreți voi. Nu știu ce subiecte v-au atras atenția din sfera financiară, geopolitică, economică, le putem discuta. Apoi mergem aici și vă arăt acest dashboard sublim pe care îl avem aici făcut, pe care și voi îl puteți accesa. Ia uite-l, bam, pe danielniță.ro. O să ne uităm imediat. Vă las așa această imagine de ansamblu pe care nu o vedem des. Singurul lucru care corectează aici e la care ne place, dominanța BTC-ului, care corectează astăzi cu 0,34. Bun, 1355 de persoane și doar 630 de like-uri, mare verificație. Exact, intrăm pe piețele financiare dacă se strâng 1000. No, o să intrăm oricum, nu trebuie neapărat să strâng 1000, dar apreciez foarte tare. Dacă vă place acest live, aceste live-uri sunt unice, v-am zis. Eu nu o să pot să le reproducă niciodată, deoarece vorbim mai mult despre toate subiectele și opinii diferite și opinii destul de bune, aș zice. Acum, nu dețin adevărul absolut, faceți voi research după. V-am zis de fiecare dată. Dacă o să în dezacord cu mine, nu e niciun fel de problemă. Lăsați un argument, că nu vă banează nimeni dacă lăsați un argument. Dacă veniți totuși cu jignire, o să fiți
banați, că na, nu așa vrem să vorbim aici, deoarece ne considerăm o comunitate cât de cât educată. Bun, vorbim de cripto, da, imediat, uite, v-am arătat aici dashboard-ul, vă pun și danielniță.ro imediat ca să-l găsiți aici. Rapid, faceți cont, deoarece ăsta va crește. El nu e încă terminat, că nu va fi niciodată terminat, deoarece o să introducă foarte multe chestii aici de care o să avem nevoie. Bun. Cred că Rusia nu a participat la ședința aia, zice Oruncescu Cristian, la care ședință te referi? Salut, ne spui ceva despre optimism. Optimism momentan e lag, arată mai bine Arbitrum și probabil și ZK-ul arată mai bine. Ce părere ai de inflația din România, unde ne îndreptăm? Păi nu ne îndreptăm în lucruri bune, vedem că a venit Bolojan și a zis că deficitul va fi tot peste 8% la finalul anului, chiar dacă a tăiat. Apropo, în materie de criptomonede, și Nicu Șordan a dat înapoi legea în care scutea pe o perioadă de la începutul anului, cred că până în iulie, oamenii de taxe pe criptomonede, a dat înapoi ca că nu-i place. Ar trebui să plătească taxe cei care tranzacționează criptomonede. Vedem dacă o ridică la 16, eu cred că o vor ridica la 16 și mai mult de 16 cel mai probabil, deoarece au mirosit că, domnule, posibil să fie bani în secțiunea asta de criptomonede. Ei sunt bazați pe taxe. Acum n-au niciun plan de, nu știu, a redresa neapărat economia la nivel de a face lucruri care să influențeze cu bine populația României și să o facă să aibă companii, să facă business sau alte lucruri. Nu, asta n-au momentan sunt doar pe tăiere și ar tăia orice, numai ca deficitul să scadă. Acum au tăiat, au început cu ăștia de jos, ceea ce e o problemă mare, în timp ce ANAF-ul, ați văzut ce face, unii care tranzacționează 700 de milioane și să fură companii, ați văzut la Recorder, să fură companii pe sub nas oamenilor din România, au sediu social într-un WC public. Păi eu, dacă n-am sediu social la compania din România, cât? O lună? Cred că o lună, două, sau nici mai țin minte cât trebuie să fie, dacă nu-l reînnoiești, da? Îți bagă compania în inactivitate. Ei au trecut din 2014 până în 2025 pe sub radar. Păi așa, nu să începem și noi de acolo, îi vedem pe aia care au bani, uite, ei pe aia care nu plătesc niciun fel de taxă, care fac manevre de alea. Am profit 200.000, declar 500.000 groapă. Ei pe aia, ei că sunt simplu de luați, adică uite-te ce mașini au, uite-te ce nivel de trai au, ei pe aia, înțelegi, care n-au plătit niciun fel de taxă, absolut nimic. Și căpușează pe cetățeanul care chiar omul plătește taxe, că mare parte din români plătesc taxe. Dacă e 10% plătesc 10%, dacă e 5% 5%, dacă e 20%, plătesc taxe, ok? Și de-aia încă merge economia, că mare parte din populație plătește taxe la statul român. În rest n-ar mai merge, dar ăia care chiar ar trebui și chiar s-ar simți, să zicem nu, să facă un fond suveran, să încerce să investească, nu știu, în Bitcoin, în aur, în cum face Norvegia, de exemplu. Nici asta nu există. Nu există niciun fel de plan în momentul de față și inflația e unde e, pentru că s-a scăpat totul de sub control. Și idei nu sunt momentan. Ai nevoie de niște idei mai noi, mai fresh, mai de secolul ăsta. Nu de secolul de acum 500 de ani, mai de secolul ăsta. Da, tai ești de la vârf, mai ales de la vârf, că ai văzut cât a tăiat Bolojan de la tot ce se putea tăia? 0,7% a scos acum. De 0,7% din deficit. 0,7%. Profesorii nu o să mai aibă bani, ea nu o să mai aibă bani, o să mai ai inflația la 0,7%. Bun. Legea cu zero taxe a fost de pe vremea lui Iohannis. Mă refer la faptul că el trebuia să o aprobe, nu Nicușor. De ce minți? Păi n-am mințit nimic. El a dat-o înapoi azi. Am mințit eu cu ceva? Da, a fost da. Bă, putea să zică da. Doar a dat-o înapoi omul. A zis nu. A mințit cu ceva? Nu a mințit cu absolut nimic. A zis că el a dat legea aia, care da, e de pe vremea lui Iohannis, dar a dat-o înapoi. Și Iohannis n-a promut, nici Iohannis n-a. Bă, a dat-o înapoi totuși, ok? Putea să scutească și de ceva taxe, măcar în perioada aia, și apoi să pună 16%, dar nu. Nu gândim în ansamblu, gândim doar la taxare. Deci a dat-o înapoi astăzi. Bun.
Crezi că aceste creșteri se datorează conferințelor care au loc în Asia? Te referi la token 2049? Nu neapărat, mă refer la faptul că s-a închis guvernul și nu mai avem date economice. De asta avem creșterile astea astăzi pe care hai să le observăm aici. Bun, ce mare dreptate ai? Nu știu, Ana Maria, la ce te referi la dreptate și cum. Dar din nou nu lua cuvintele aici să-mi zici că am cea mai mare dreptate sau sunt cel mai bău. Vină cu niște argumente aici, gândim, aici venim cu argumente, aici nu suntem la modul ești bău, ești prost, nu știi. Dăm niște argumente, dăm niște chestii, încerc să fac oamenii să gândească, ceea ce în acest an 2025 e foarte greu. E foarte greu, oamenii nu mai gândesc. Oamenii nu mai gândesc și nu o să mai gândească deloc în viitor. Mai ales că vine inteligența artificială peste noi, nicio gândire. Dacă ei își pun într-o parte, partea aia o văd și atât, nimic, nu văd mai departe de atât. Gândire critică, băi, învățați-vă copiii de pe acum. Dacă faceți copii, dacă aveți copii. Gândirea critică este numărul 1. Le ziceți, băi, ok, e partea asta, dar e și partea aia, gândește un pic critic, analizează-le pe ambele, nu fi într-o singură perspectivă. Dacă vrei ca copilul tău să fie unul antrenat la acest virus informațional, că e un virus mare care e implementat în momentul de față, prin AI, social media și toate astea, că vrei să fii antrenat sau dacă tu vrei să fii antrenat, mereu trebuie să vii cu argumente pro și contra invers. Mereu trebuie să gândești în perspectivă și mereu trebuie să gândești. Și asta e greu. E greu câteodată, nu e așa? E greu să gândim, e greu. Dar eu sper ca mare parte din această comunitate să poată să aibă această gândire critică. Gândirea critică te ajută enorm în orice chestie, mai ales într-un viitor în care oamenii nu mai gândesc critic deloc. Tu poți să faci o diferență. Bun. Daniel, vezi un nou BTC all-time high pe urcarea asta? Nu văd eu bine. Imediat analizăm pe grafic. Bun, pentru cine are rate în casă cu rată fixă și vrea variabile în UE, cum vezi Euribor în următorii ani? Deci pentru cine are casă cu rată fixă și vrea variabilă în UE, unde în UE? Că poate să fie în Olanda, în Marea Britanie, în unde exact în UE? În România? Unde? Că e o diferență dacă e în România sau dacă e în Olanda sau dacă e în alte țări. Cred că venim într-un ciclu în care dobânzile din nou vor fi mai mici la locuințe pe următorii 2 ani. Pe urmă probabil vor crește la loc destul de mult, dar în ăștia 2-3 ani probabil vor corecta. Bun, zice cineva aici că nu e așa, că n-a dat-o înapoi ăsta Nicușor Dan, domnul Nicușor Dan, ci a dat-o înapoi Iohannis. Posibil. Eu asta am văzut. Eu vă zic ce am văzut. Acum că poate să nu fie ca mine, uitați-vă, analizați mai în detaliu și vedeți dacă este așa. Pot să greșesc. Eu așa am văzut. Am văzut 2-3 știri, ceea ce înseamnă că și Nicușor Dan a dat înapoi această lege. Acum vom vedea. Bun. Nu cred că e neapărat un subiect dacă a dat-o sau nu. Ea nu se va întâmpla. Asta e cel mai important. Te pregătești de exit parțial din piață? Mă pregătesc de un exit mai mare, dar în vreo 6 luni de acum încolo. Deadline-ul e până în mai 2026. Ăl ar fi. Că el mai poate să fie dus mai în spate sau mai în față. Rămâne de văzut de performanța piețelor. Și hai să începem, să nu mai zăbovim aici, deoarece avem o oră și 15 minute. Deci pe danielniță.ro, dacă intrați, aveți secțiunea dashboard aici, o să o adaug și aici în acest panel ca să fie frumoasă de văzut. Avem total market cap astăzi pe urcare, 4,01 trilioane. Deci, dacă aveți prieteni care sunt interesați de piețele financiare, acum dați-le link-ul ăsta cu live-ul ăsta, deoarece trecem la piețe financiare și vorbim despre tot și toate. Calendar economic, date economice, cum sunt piețele, acțiuni, bursă, aur, tot. Le discutăm pe toate de acum încolo. Bun. Dacă mai aveți subiecte, ne putem opri la un moment dat din aceste analize să discutăm subiecte pe care vreți să le discutăm. Bun, total market 4,01, volumele pe 24 de ore în urcare, ceea ce e bine și îmi place să văd asta. Deja am trecut 1500 pe acest live. Îmi place să văd aceste volume în urcare. Cum interpretăm asta pentru cei care poate sunt mai noi sau nu înțeleg? De obicei, când vezi că market cap-ul este în urcare sau piața este în urcare, vrei să vezi și volume care vin din spate, da? Volume. Nu vrei să vezi volume slabe, nu vrei să vezi volume în cădere când piața urcă. Ce ți arată asta? Îți arată că totuși această mutare mai devreme sau mai târziu va fi una care probabil va marca bottom-ul. Că poate să mai fie ceva corecții intermediare, da, probabil vor mai fi.
cred că luna octombrie încă va fi volatilă și e posibil să vedem niște urcări mai mari după 15-20 până în FOMC-ul din 29. Sperăm să vedem și asta, cred, Ethereum la 5000 ar fi luna perfectă să se întâmple asta. Apoi vedem noiembrie, dacă continuăm pe urcare sau noiembrie-decembrie avem corecții. Da? Bun, altcoin market cap-ul, vedem aici 349. Ce înseamnă acest altcoin market cap? Înseamnă capitalizarea altcoin-urilor fără Bitcoin, da? Deci fără Bitcoin, fără ETH, ne uităm doar la altcoin market cap. Dominanța BTC-ului 0.3 îți spune nume ce este, adică te referi la câtă dominanță are BTC în paritate cu toată piața de criptomonede. Destul de mult, 58%. Suntem într-un ciclu up pentru Bitcoin în momentul de față al dominanței. De obicei nu stă atât de mult aici, după ce ajunge peste zona de 50 și 5-60%, de obicei nu stă atât de mult istoric. Acum sta mai mult. De ce? Ca să explicăm. Incertitudine geopolitică, incertitudine economică, tarifele lui Trump, Japonia de anul trecut, multe chestii care au dus la incertitudini, dobânzile de referință, pe care le vom discuta imediat, care au rămas la niște niveluri mari istoric. Dacă te uiți ce s-a întâmplat în ciclurile precedente de cripto sau chiar de piețe financiare, dobânzile nu erau atât de sus, adică nu erau în zona de peste 4-5%, erau sub 2, chiar spre 0 de cele mai multe ori. Acum nu. De asta avem și delay-ul ăsta în materie de performanțe pe această zonă de altcoin-uri, da? Și dominanța este sus. Când vine această zonă de performanță pentru altcoin-uri, nu toate vor performa, asta e destul de clar, dar ea vine spre un final de ciclu în care ai, să zicem, ultima parte, când Bitcoin performează bine, când celelalte piețe financiare performează bine și cumva muți din acel capital pe care l-ai făcut cu Bitcoin, cu S&P-ul, cu acțiunile mari, în fie criptomonede mai mici, fie acțiuni cu capitalizare mai mică și atunci ai un span de 1 până la 3 luni în care ai această urcare rapidă. De cele mai multe ori este rapidă și de cele mai multe ori te ia prin surprindere, ok? Bun, s-a întâmplat în 2021 la un nivel mai ridicat, de atunci nu s-a mai întâmplat. Deci din 2021 am mai avut sporadic, am mai avut decembrie 2024 un episod, dar sporadic, nimic să zicem sustenabil, nimic în care să vezi urcări mai mari. Va veni, eu zic că da, ține de ciclul economic care acum este lăguit din lucrurile pe care le-am discutat. Bun. Dominanța ETH 1.26, performanța ETH pe acest ciclu este un pic mai slabă decât în ciclurile precedente, dar a început să cumva lagul nu mai e atât de mare între Bitcoin, ce am văzut în Bitcoin și ce am văzut acum la ETH, deoarece și ETH a făcut all-time high. Clar că Bitcoin e mult peste all-time high, da? All-time high la 70.000 e mult peste all-time high-ul pe care l-am văzut. La Bitcoin ETH nu e, chiar sub momentan all-time high respectiv. Asta nu înseamnă că nu va performa. De obicei ETH performează la fel în ciclicitatea respectivă de final de ciclu. Bun, posibil astea să se schimbe, da? Ciclul ăsta a fost un pic mai diferit, următorul va fi și mai diferit. Foarte greu de definit cum va arăta următorul ciclu de criptomonede, dar din punctul meu de vedere e destul de clar. Ce nu are ETF, ce nu are lichiditate instituțională, nu va mai avea creștere sau ce monede și proiecte nu vor fi safe în legătură cu SEC-ul și înregistrările din Statele Unite și nu își vor recumpăra moneda, cum face de exemplu Hype în momentul de față, cum face Chainlink în momentul de față, cum fac și altele în momentul ăsta, de exemplu Ethena, cele care nu vor face buyback la monedă nu vor mai avea performanță. Asta e foarte probabil să se întâmple pe următorul ciclu de cripto în zona de urcări. Un alt lucru care se va întâmpla, probabil vei avea o concentrare foarte mare pe următorul ciclu în materie de Bitcoin și altcoin-uri. Vei avea probabil top 50-ul, vedem care va fi atunci și care va mai rămâne, care va fi undeva la 99,9% din toată piața de criptomonede. Vei avea niște proiecte solide, vei avea niște direcții clare, vei avea niște lucruri pe care le fac aceste proiecte, nu vei mai avea chestii de speculă supermasivă și asta va duce ca aceste criptomonede să se comporte similar ca acțiunile de pe S&P 500, da? Adică să nu mai aibă mutări super mari
mari în sus, dar să aibă sustenabilitate în ani. Adică să se atingă trilioane în capitalizare, cum vezi acum Nvidia, că a atins, nu știu, 4,5 trilioane, habar n-am, în zona respectivă. Deci va fi diferit, va fi concentrat, va fi pe tokenizare, cel mai probabil următorul ciclu și nu va mai fi similar. O altă chestie pe care cred că o să o vedem în următorul ciclu e că Bitcoin o să fie mai stabil, cu volatilitate mai puțină, iar prim planul o să fie luat de altcoinuri, alea concentrate, nu toate. Alea concentrate. Cred că prin planul, în următorul ciclu, va fi luat de ele, nu de Bitcoin, care Bitcoin deja are capitalizare foarte mare în momentul de față, peste 2 trilioane de dolari. E foarte greu să-l muți, după cum ai văzut la aur, da? E foarte greu. Va avea volatilitate mai puțină, nu va mai avea urcări atât de fulminante. Clar că e posibil să atingă 500.000 până în 2032, după cum am zis, dar asta nu înseamnă foarte mult dacă acum ciclul se termină la 150.000 sau cine știe poate la 200.000, să aștepți încă 5 ani poate pentru a vedea 500.000 pentru Bitcoin. Okay? Nu o să mai aibă mutări atât de mari. E posibil mutările mari să vină din secțiunea de altcoinuri care vor rămâne atunci și care vor avea ETF, care vor avea lichiditate și care vor face buyback și vor sta bine pe zona de tokenomics, da? Deci pe zona de tokenizare DeFi, că acolo va fi cel mai probabil povestea, yield-uri și alte chestii care se vor mai inventa atunci. Deja v-am zis că am văzut o știre foarte bună în materie de tokenizare a acțiunilor, totul se va tokeniza după cum ne-a zis Larry Fink. Deci acolo va veni cel mai puternic lucru pentru cripto. Deja am văzut unul puternic, ele se numesc stablecoin-uri. Stablecoin-urile care sunt implementate ușor în economia clasică. Deja avem un killer app, ne mai trebuie 2-3. Eu zic că vor mai veni din zona de tokenizare și zona de DeFi pentru cripto. Deci asta va fi. Astea, probabil Chainlink-ul va fi mare, probabil Ethereum va fi mare aici, vă ziceam, eu cred că văd ETH la 20.000 plus în următorul ciclu financiar, când Bitcoin probabil va fi mai stabil. De ce se schimbă cel mai probabil teoria? Pentru că mulți acum au prins-o din retail. Au prins că Bitcoin, dominanța. Cel mai probabil nu o să mai fie așa pe următorul ciclu financiar, doar ce toată lumea o știe. Va fi ceva diferit, Bitcoin va fi boring și alte lucruri vor avea creșteri mari, iar dominanța va stagna sau va merge în jos. Ok, bun. Nu cred pe aia cu doar Bitcoin, în dominanță de 90%, nu cred și poți pierde foarte multă valoare stând doar Bitcoin. Acum, dacă tu nu vrei să-ți bați capul în ce fel de altcoin, poți să ții doar Bitcoin, cum au ținut mulți doar aur. Bitcoin o să ajungă și cei care dețin doar Bitcoin o să ajungă la fel ca gold bugs. Eu vă mai explicam acele teorii. Aurul era și el ca Bitcoin la un moment dat. Era un bebeluș, dacă te afli în zona 1930-1950, când era confiscat. Știm foarte bine că a ridicat Nixon în 1971 dolarul de sub gold standard și avem și inflația asta pe care o avem, dar și creșterea economică, ca să dăm ambele lucruri pozitive și negative care s-au întâmplat și diferențele dintre clasele sociale sunt venite din asta, pe faptul că acești dolari se printează din aer, adică de cele mai multe ori nu e bazat pe ceva real, adică acești dolari care îi avem din 1971 până în prezent, care au dus la această creștere economică, dar au dus și la inflație și odată cu inflația cei care nu știau jocul să investească și nu știau jocul să facă o companie și business-uri au rămas la 9,5, au rămas să muncească, ok? Și da, avem diferențele mari între bogați și săraci în momentul de față, printre cele mai mari din istorie, da? Bun, deci am avut și aurul care era sexy. De-aia s-au înființat oameni și sunt oameni cum e Peter Schiff acum, care este un gold bug, că a venit din zona aia, era mamă, aurul o să facă, o să treagă, doar finit aurul cât de cât, că poți să-l mai găsești, să-l mai minezi, asta e o altă chestie, dar finit ceva, ban real, ok, am văzut ce s-a întâmplat, băncile și-au dat seama și l-au suprimat, uite că am făcut și o ribă, l-au suprimat an la rând, clar că a avut și urcări, ați văzut ce urcări a avut până în 2010, dar a durat și mai mulți ani. Clar că n-am fost în zona de digitalizare atunci, că poate dacă eram aur, era și mai sus, dacă era atunci Facebook, Instagram, toate astea pe care le vedem acum cu Bitcoin, dar cumva istoria se repetă, rimează în ceea ce înseamnă Bitcoin, care e un fel de aur digital, doar 21 de milioane spre deosebire de aur, e un pic avansat la nivel de, dar și ăsta va ajunge într-o etapă în care, da, e sexy, dar când ajunge un pic mai sus, ai văzut ce se întâmplă, stagnează o lungă perioadă,
Și o să ajungi să investești în Bitcoin cum investeau ăștia în aur și așteptau 10 ani, 15 ani ca să facă ceva prețul. Așa o să întâmple și cu Bitcoin. N-am niciun fel de, nu știu, chestie că nu se va întâmpla așa. Așa se va întâmpla, da? Din punctul meu de vedere, va stagna mai devreme sau mai târziu, similar. Că îl vor manipula ăștia, că deja acum face parte din sistemul financiar și nu e greu de manipula Bitcoin. Că nu, dar din altă parte va veni zona de valoare, cum s-a întâmplat și acum. Aur, a venit Bitcoin, bam! Din altă parte, și partea asta clar e zona asta de DeFi, e zona de tokenizare, e mult mai sexy, mult mai atractivă, mult mai jucătoare decât Bitcoin, care probabil o să fie la niște sume mari și nu o să fie atât de atrăgător. Nici pentru retail, dar nici pentru restul, ca să-l pompeze, să zicem la cer la 1.200.000. Cât zic ăștia pe internet. Și de asta zic, se vor schimba multe în următorul ciclu. Dacă priviți din viitor aici, vom vedea. Stay tuned în următorul episod sau următoarele episoade. Bun, multe lucruri pe care le-am zis aici s-au întâmplat. Unele da, unele nu, dar în marea majoritate unele s-au întâmplat și am fost destul de early, adică destul de devreme în multe cazuri. Bitcoin nu mai e early acum. Ethereum încă n-a ajuns la acea chestie de maturitate încă și asta înseamnă că mai are potențial. Când ajungi la maturitate, de obicei lucrurile, potențiala valoare nu mai e. Și dacă te uiți la Bitcoin trebuie să mai și facă ceva. Pentru că dacă te uiți la tech-ul de-aia a crescut foarte puternic, da? Deoarece companiile alea care au făcut ceva. Și trebuie să ai, la fel și pe cripto, chestii care să-ți performeze, să-ți facă revenue. Trebuie să facă revenue, trebuie să fie în viața reală și atunci o să poți să te legi de anumite chestii la ele. Decât la Bitcoin, care da, Bitcoin este stabil, îți parchezi momentele de incertitudine economică, alte chestii, dar la fel ca aurul, adică va fi privit la fel ca aurul. Bun, mergem mai departe. Deci fără ETF-uri, fără asta nu. De ce? Păi vedem acum de ce a revenit ETH. Să ne uităm, o să implementăm aici în dashboard-ul ăsta și ETF-urile. Stați fără grijă că vine. Bine, o să le avem pe toate într-un singur loc ca să nu mai mergem în alte zone, dar o să ne uităm imediat la Ethereum. Ethereum care în momentul când a picat și a stagnat, erau niște outflow-uri masive. Uite, se poate vedea aici, da? Outflow, adică vânzări pentru ETF-ul de ETH. De aici, din 22, și uite cum a performat ETH, s-a dus la 3850 sau 20 sau cât s-a dus. De aici, da? Putem să vedem că și până și BlackRock a vândut, ai 51.000, dar acum au revenit, se poate vedea, 37.000, 30.000, au revenit de vreo 2 zile aici, bagă, 132.000 de ETH, 30.000 de ETH, au început ușor să revină, putem să vedem că avem avut o perioadă aici, e clar corelat cu ce se întâmplă acum pe instituțional prețul ETH, e clar corelat, se poate vedea, dar și Bitcoin. Putem să vedem aici outflow-uri plecate din 23, chiar 20. De pe 20 până la final de lună numai outflow-uri ai avut aici pe ETH. Okay? Și acum revenim puternic, se poate vedea. Revenire puternică, similar cum ai văzut aici. La începutul lui septembrie, multe ieșiri și apoi revenire, iar prețul a crescut. Vezi? Cumva e destul de corelat. Totul ține acum de zona instituțională la nivel dacă prețul o să crească sau nu o să crească în viitor. Mai sunt și alte chestii, nu doar asta, dar pare că momentan pe termen scurt acum, dar probabil și în viitor, e foarte important, deoarece băieții ăștia au mulți bani de la BlackRock, trilioane, și nu ei, clienților, că ei tranzacționează, clienților care sunt bănci, care corporații, ăștia mari, ăia mari. Bun. Mergem mai departe. Deci eram aici, da? La dominanța ETH și cum ar putea arăta ciclul. Bun, Bitcoin astăzi 117.170, Ethereum 4.313, o care de 5% mai bine decât Bitcoin. Și ne place să vedem asta. BNB-ul ține 1000, cred că BNB-ul se va duce în ciclul ăsta la 3-5.000. Vedem unde se oprește, cred că acolo, cred că 3-5.000. Vă ziceam că probabil va face all-time high și vom vedea la 1000, uite-l atins. De ce? De ce BNB-ul se ține atât de bine? Păi e simplu, nu? Am mai discutat. Și de ce o să se țină bine în continuare? Mare parte din lichiditatea de cripto în continuare e în Binance. În continuare este în Binance. Fiuri au bani. Dacă Binance nu are bani, cine n-are? Cine are? Asta vreau să zic. Și au bani. Și nu vând de monedă. Vând din alte altcoin-uri, vând din total altceva decât moneda lor. Asta probabil va fi stabilă și probabil va urca la un moment dat 3-5.000. Unde să și vând, deoarece am BNB și mi-a ținut portofoliu foarte bine și pe bear și pe bull. Deci, hate it, love it, eu love it pentru că, investiție, nu mă interesează. Păi mă interesează că mi-a ținut portofoliu bine, ok? Și am gain-uri bune pe BNB.
Bun, și BNB o să rămână relativ bun atâta timp cât Binance rămâne important. Problema cu BNB e că trebuie să evolueze. Vin aceste exchange-uri descentralizate din spate puternic, cum ar fi Aster, că da, ați văzut că CZ susține Aster foarte mult, o să vorbim și despre Aster aici imediat, despre cum performează criptomonedele în octombrie, da? Deci nu plecați, apăsați butonul de like, deoarece de-abia ne-am încălzit o oră și 31 de minute, nici la Champions League nu vă las astăzi. Bun. Deci, da, eram la BNB. Deci, problema cu BNB e că trebuie să evolueze un pic. Dar, na, dacă nu știe CZ Crypto, nu știe nimeni, deoarece e cel mai bogat om din cripto, da? Deci CZ, în general, dacă face backing pe ceva, el cu nume prenume, deoarece de cel mai multe chestia performează bine și a făcut pe Aster, care era corectă, dar vorbim. Eram foarte aproape să iau o poziție, n-a venit, din păcate, sperăm să vină în zilele viitoare spre zonele mele de buy, le vom discuta imediat. Da? Bun. Deci BNB-ul va sta bine cât Binance va sta bine. Momentan Binance stă bine la nivel de lichiditate și toate tranzacționarea se face acolo. În următorul ciclu, când va intra retail-ul nou, nu știm. Okay? Nu știm neapărat ce se va întâmpla când va intra retail-ul nou și unde se va duce. Se va duce în Binance? Că e o întrebare. Se va duce în Hyperliquid? Se va duce în Aster? Vedem. Toate teoriile acum că se vor duce în aceste exchange-uri descentralizate. Nu neapărat în asta centralizate de aici. Dar vom vedea. Solana 218 stă bine în continuare, urcă 577 mai mult decât Ethereum, poate asta nu e grozav. Știm foarte bine când Solana performează RIP pe piețe, sperăm să nu fie cazul și de data asta. Doge urcă, Tronul, Cardano, asta e top 10, dacă vedeți aici top 10 criptomonede. Link-ul cred că va fi și ăsta foarte sus. Dacă e ceva care ar putea avea relevanță pe termen lung, e Link, e Ethereum, XRP nu știu ce să zic, nu sunt mare fan, a făcut all-time high cum preconizam că o să facă mai devreme sau mai târziu, dar nu văd dezvoltare prea mare. La ei văd foarte mult lobby, de asta și urcat, dar la nivel de dezvoltare nu știu, nu prea știu ce să zic despre XRP, am foarte puțin XRP, dar nu cred că aș deține pe termenul. BNB-ul rămâne de văzut ce va muta CZ, dar dacă cineva poate să schimbe macazul la un moment dat, probabil o să fie CZ, atât timp cât rămâne la Binance, deci da. Solana probabil și ea va rămâne relevantă și SUI, care nu e aici, va rămâne destul de relevant. Hyperliquid probabil va rămâne relevant pentru că face revenue. E important aici și Aster și Hyperliquid și Ethena probabil vor rămâne foarte relevante pe viitor și mai vorbim și de altele mai târziu. Fear & Greed-ul, vedem, mai suntem la zona neutră în momentul de față la 42, având în vedere că am fost și în frică, având în vedere că piața era foarte bearish, după ce am lichidat pozițiile de long, acum lichidăm pozițiile de short, cum este normal, asta sunt lucruri foarte bune. Foarte, foarte bune, deoarece lichiditatea aia se va întoarce în spot mai devreme sau mai târziu. A celor care fac profit, a exchange-urilor, a habar n-am. Din lichiditatea aia de lichidări de 500 de milioane, 250 de milioane, 1 miliard pe care le auziți, asta de cele mai multe ori se întorc în spot, ok? Ceea ce este bine, plus că piața poate să fie curățată și acum e destul de curățată și de longuri și de shorturi, ceea ce este bine. Ai lichidat multe poziții de long, ați văzut 2-3 miliarde pe corecția asta, deci erau prea mulți long ca să poți să te duci la 5.000 TH, 6.000 sau să vină altcoin season, mergeai în spate cu părea mulți oameni care aveau profit, nu poți, ok? Asta. Ai lichidat și ceva poziții de short acum că urși s-au entuziasmat că mergem la 3.500 și acum stai în neutru momentan, dacă este în raportăm la mașină, ești în zona neutră în momentul de față, pentru a te pregăti pentru următoarea urcare, care pare, din punctul meu de vedere, nu o luați cu subiect și predicat, dar e inevitabilă, pare din punctul meu de vedere. Nu o luați cu subiect și predicat, există probabilități în orice, există probabilitate să mergem în sus și în jos, din punctul meu de vedere, mai mare și o menții pe asta este în sus, în aproximativ 70%. În probabilitatea mea. Hai să mergem și la acțiuni pe care le vedem și pe ele aici, da? Deci intrați la niniță.ro/dashboard sau îl găsiți sus acolo. Avem aici și secțiunea de acțiuni, foarte frumos, avem S&P-ul și aici vor fi adăugate multe lucruri în secțiunea asta, S&P 500-le 6715, faceți cont că mai târziu nu știu dacă o să mai fie totul gratis, ok? Deci faceți cont, deoarece dacă ați făcut cont, mare parte din conținutul ăsta va fi în continuare pentru voi aici, deci faceți cont pe danieliță.ro și puteți accesa toate astea gratis. Acum, bun, S&P 500 6715 e all-time high aici pe S&P. Hai să ne uităm la S&P un pic.
Să vedem. Mergem pe grafice, dacă ne uităm la Stonks și ne uităm la S&P, unde este indicele S&P 500, da, este all-time high, este all-time high. Și vorbeam și ieri în Patreon, sau dacă sunteți membri aici pe canal, cred că în categoria Moon Baby, sau în Patreon, dacă sunteți membri, vorbeam că cel mai probabil astăzi S&P-ul va face all-time high și ieri a închis fenomenal. Și de asta am zis, nu pot să fiu bearish aici prea mult timp, deoarece așa a închis ieri. Deci așa închisese ieri S&P-ul. Cripto corecta, dar S&P-ul a închis așa. Vă ziceam, în probabilitate mare îi place când se închide guvernul SUA și merge foarte bine în momentul când se închide guvernul pe durata închiderii. Ok? Sperăm să o țină o perioadă așa. Dar all-time high, dacă face ăsta all-time high, Bitcoin e un pic lăguit de cele mai multe ori, probabil va urma. Prima dată a fost aurul, a făcut all-time high aproape 4000. Acum vedem S&P-ul, vedem și Nasdaq cu ce a făcut aici. All-time high, ce să vezi? All-time high, din nou, vă ziceam, la FOMC după. Vă ziceam că mai devreme sau mai târziu vom vedea totul all-time high. La bursă a mers la virgulă, la cripto mai puțin, dar nu cred că este târziu la cripto aici. Dacă ne uităm la Nasdaq, all-time high, 24.806, aproape de 25.000. Țineți minte, targetul meu pentru Nasdaq era undeva la 26-28. Iar la S&P 6.500-7.000, deja suntem pe acolo. Asta era la începutul anului pentru targeturile respective. Suntem acolo, la Bitcoin era 102.000, a atins și ăla, la ETH 6.000, măcar, n-a atins momentan, dar probabil urmează. Bun, cu piețele financiare clasice atât de strong, mi-e greu să cred că Bitcoin nu va fi strong și cripto nu va fi strong. Mai ales dacă vine cu o surpriză aici la FOMC pe care vedem aici în tabelul ăsta, FOMC-ul pe 29 va fi. Dacă vine cu o surpriză Jerome Powell să ne zică aici dacă oprește QT-ul, ar fi fenomenal. Volatilitatea, indexul de volatilitate VIX este în scădere astăzi cum este normal, TLT-ul corectează, înseamnă că un pic yieldurile de la bonds de 2 și 10 și 30 urcă un pic, da, asta înseamnă mai mult neutralitate. Foarte bine stă tehnologia și ne vom uita, foarte bine stă healthcare-ul aici și ne vom uita, energia, utilities, excelentă zi pentru utilities aici. Bun, inflația, puteți să le vedem, inflația și cu unemployment rate-ul urcă, mulți strigă stagflație, e mult prea devreme pentru așa ceva, inflația mi se pare sub control, iar unemployment rate-ul, da, probabil va urca, mergem la datele financiare imediat, da? Nu știu dacă le vom vedea săptămâna asta, improbabil. Și dobânda în cădere. E normal. Deci când vezi așa ceva, trebuie să tai ceea ce a făcut. Dacă te uiți overview, zici inflația a urcat, unemployment rate-ul a urcat, dar inflația nu prea mult, corul stagnant, ce trebuie să facă Jerome Powell? Tăiere, mai ales cu non-farm payrolls mai jos. Bun? Aici. Suntem în zona neutră și pentru zona de bursă americană, dar o să intrăm din nou în zona de grid aici. Putem să vedem când sunt deschise și bursele 16:30-23, deci mai avem până când se închide bursa americană și asta e un dashboard, da? Nu e final. Dacă apăsăm aici pe cripto, ar trebui să ne ducă pe acest view frumos de planete. Care este cea mai mare planetă? Hai să vedem. Zcash-ul. Wow, pompează Zcash-ul pe zona de privacy. Știu ăștia ceva ce nu știm noi aici la nivel de privacy. Deci pompează Zcash-ul. Pompează astea vechiuțe, așa am văzut și Dash-ul că pompează un pic. Pengu, o zi fenomenală. 0031 aici pentru Pengu. 16:7. Începe din nou să miște. E bine. E bine, cu toate că voiam un pic mai jos să mai adaug ceva la Pengu, măcar spre zona de 2.2. N-a venit. Arbitrum, foarte bine. 0.43. Și timp aici pentru bottom-ul ăsta greoi, dar așa timp. Hyperliquid urcă un pic, da, Tao urcă NS-ul 6.97, Ray, GRT-ul, Aero, Injective 6.61 pe urcare, Crow urcă și el să ține bine aici, probabil pe Crow, pe Crypto.com vom vedea acțiuni tokenizate mai devreme sau mai devreme, dar pe toate exchange-urile cel mai probabil. APT-ul, vă ziceam că APT-ul probabil va fi pus la treabă din nou de CZ aici pentru a concura cu un Layer 1, cu SUI, cu ăștia. Cel mai probabil e interesant ăsta pentru perioada următoare și poate și Cosmos Atom ar putea fi interesant. Vedem că TIA urcă 1.46, pare că se trezește un pic ecosistemul Cosmos, poate e de bine. SUI urcă și el puternic 3.48 undeva la 9%, ULFI-ul urcă și el, Etena 0.58 un pic slabă în ultima perioadă, probabil va atinge și asta 1, Link-ul destul de bine, verde pe criptomonede, uite ce frumos se vede, verde, verde, verde.
Verde, Feciu, recapătă cele 60 de cenți, ar fi extraordinar. Dacă s-a mai întâmplat ceva între timp, văd aici la notificări, wow, 11.000 de notificări, ceva probabil s-a întâmplat. Ia să vedem. Mai ziceți și voi dacă e ceva. President Trump says Fece, Jerome Powell is an obstructionist. Face obstrucție. Cum îi ziceau ăștia lui Gigi? Că am uitat. Am uitat cuvântul ăla. Trump, I really believe that Jerome Too Late Powell is an obstructionist. Face obstrucție. O obstrucție, mă. Bun, Trump, I'll be meeting with President Xi. În 4 săptămâni se întâlnește Trump cu Xi. Unde? În China sau? Nu știm unde e. White House, layoffs are imminent. Dau afară. Păi asta era și planul, să-i dea pe ea afară. Îți dai seama cât se va duce șomajul. Bun, îți dai seama ce va tăia Jerome. E posibil să tai și 50, dar vom vedea. This government shutdown is going to impact Americans. Da, pun ăștia presiune. Vance zice, have not made final decision on workers during shutdown. Nu știe ce o să facă cu muncitorii în timpul acestui shutdown, acestei închideri. În ce mai zice aici Vance? We'll do everything we can in coming weeks to ensure people get essential services. Ok, bun. Ok, White House working hard to reopen the government. Deci vor să o deschidă, dar nu știm când neapărat se va întâmpla. Sperăm să o deschidă niciodată, ca să facem all-time high peste all-time high peste all-time high. Da, astea au fost așa știrile on the go aici pe termen scurt. O să intrăm și la alte subiecte după. Bun, deci dacă n-ați apăsat butonul de like, nu știu ce să vă fac, dar nu știu, ia să vedem, 826, aproape ne îndreptăm spre zona de 1000. Unii zic că vorbesc prea mult, unii zic că vorbesc prea puțin, unii zic că vorbesc prea repede, unii zic că vorbesc prea încet. Daniel Niță, îl iubești sau îl urăști? Eu sper că îl iubești. Bun, mai departe. Ce mai avem aici? Algo, Ray, Aero, Crow, Fetch, Bong. Vă place dashboard-ul ăsta? Vă place ce fac aici sau nu vă place? Dacă nu vă place, îl închidem. Îl închidem și punem lacătul de tot. XMR-ul 468 urcă mai tare Zcash, pentru că XMR-ul vine din spate. Astea 200 de privacy amândouă. Avele 287, ai cu Avele un pic mai sus. NS-ul la fel, că am suficient. Bun, 7 zile. Pe 7 zile Zcash stă bine și mixul ăsta în continuare stă excelent. Nu ne-am uitat la performanțele, le găsiți voi în dashboard, nu ne mai întoarcem pe 30 de zile, că suntem acum la început de lună. Astero a performat 1.66, ai cu el măcar 1.4, 1.3. Vindeți și voi niște Aster că vrem, asta probabil se face mai sus, 3, 4, 5, rămâne de văzut. Bun, te rugăm frumos ceva despre TIA, imediat. Bun, imediat. Aici până la final ce Smoke Black, mersi. Pump-ul a performat destul de bine, o urcare de 100%, dublat aici. Pump-ul ULD-ul undeva 52, nu stă nici el rău, mai am ceva ULD. Pengu a început să-și revină pe ultimele 30 de zile, urcare de 8% aici. Pe 90 de zile nu ne mai uităm. Puteți să vă puneți criptomonedele favorite, aveți secțiunea asta aici, dacă vă faceți cont, bam, apăsați pe favorite. Și o să vă arate doar de ce aveți nevoie, doar planetele care chiar contează. Nu vă arată, nu știu, Venus sau Mercur, sau vă arată ce e important, gen planeta Pengu, planeta Bitcoin, planeta ETH, BNB, BIM, în care BIM-ul frumos s-a ținut până acum, ZK, uite, un 10% azi pe ZK, destul de bine. Destul de bine aici, ZK-ul și Pengu. ZK-ul și Pengu destul de bine. Bun, aici până la final Daniel cu Daniel Niță și Alina Burlacu dă bam, bam. Ionescu Mihai ce nu ne place. Gata mă, îl închidem. Nu mai îl vedeți. Dar mâine e pa, la revedere. Oare merită să scad media? Am luat-o la $5. Pe ce? Pe TIA? Dacă îți permis, da. Dacă nu. Dacă îți permis, dacă nu. Bun, deci aveți secțiunea asta și puteți căuta și ce criptomonede veți, nu știu, căutăm Heart, de exemplu, vedem ce. Heart pompează un pic, dar e încă în groapă, 0046, sperăm să-și revină aici. Puteți să căutați și monede, tot, vă las pe voi să vă jucați, puteți să faceți doar view-ul ăsta cu planete și univers, ce vreți voi. Bun, deci asta aici pe cripto, putem să vedem, hai să vedem și ce se întâmplă, puteți să vă căutați și aici criptomonedele, cum am mai zis, ce vreți voi să căutați, puteți căuta, vedem ce se întâmplă și pe acțiuni. Bun. Îmi place, zice Smoke Black. Au trecut 6 luni de la alegere, putem să trecem peste traumă sau rămânem cu PTSD toată viața? Păi trecem fie că vrem, fie că nu vrem peste traumă. Bun, hai să vedem și la acțiuni. Deci la acțiuni, același tip de view, dar acum îl aveți aici pe sectoare pe toate și aveți și favorit. Hai să vedem ce fac favoritele azi pe care le-am pus eu aici.
Google Meta corectează coin, urcă aici odată cu Bitcoin, desigur, și PLTR-ul stagnant. PLTR-ul care mi-a performat excelent. Hai să ne întoarcem la toate pe care le avem aici. A postat cineva pe Binance că Trump a cumpărat 75 de miliarde de astere. Na. 75 de miliarde de ce? De pesos mexicani. Bun. Hai să întâmplă pe acțiuni. Tesla, vă ziceam de Tesla, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, Tesla aproape pe un nou all-time high, 460, mor urși, mor, fac un fart. 460, probabil va merge la all-time high, s-a întors Elon, 420 atins, s-a dus și peste 420. Aici am și eu ceva, Tesla de la 155, v-am anunțat când am luat acum ceva timp. Bun, vedem că performează bine Amat, de exemplu, aici, zona asta performează foarte bine, KLA Corporation, INTC-ul, Oracle-ul, probabil Oracle-ul va cumpăra TikTok, până la urmă Larry Ellison va cumpăra TikTok, nu mai e cel mai bogat acum, deoarece s-a supărat Elon. Ce a făcut Elon? A băgat 1 miliard în acțiune, vezi? Buyback-urile, tată, fără buyback-uri această bursă americană era... La fel ca multe altcoin-uri, adică mai nicăieri, cu toate că multe dintre ele au profitabilitate. E o diferență. Nu mă înjurați, dar mare parte din pump-urile astea pe care le sunt buyback-uri. Vine Elon, zice, vreau să bag 1 miliard în monedă, na, mă întorc la Tesla, acum mă las de politică, bam, mai departe. Bun. Meta 1.81 în corectiv aici, da, am destule Meta, am și vândut din ea. JP Morgan, parte de financial, uite, Berkshire Buffett. Ce face Buffett acum cu 15 miliarde de dolari? 500 de miliarde de dolari când naiba are? Triliarde de dolari în cash. Acum mai e bun Buffett? Nu știu dacă mai e bun acum, sau cum ne uităm la Buffett? Păi el nu doare, îți dai seama că stă în cash. Visa, Mastercard stă bine, Consumer stă bine, partea asta, Healthcare aici. Healthcare-ul bine. Nu mai dau pachete gratis la imigranți? Oh, crește Lili Eli. Aici destul de bine. Se poate vedea și altele din sectorul ăsta foarte bun. Energia un pic stagnantă și cam atât. Se închide aici la ora 23. Putem să vedem și S&P-ul care stă bine. Am discutat toate astea. Calendarul economic îl găsiți și pe ăsta aici. Și cel de raportări, dar și date cheie. Hai să suntem la date cheie, apăsăm pe date cheie prima dată. Aici să vedem ce se întâmplă. La date cheie, să vedem că ISM Manufacturing ăsta a venit bine. Încă minte, ne uităm imediat. Initial Jobless Claims probabil nu vom mai vedea, deoarece e închis guvernul, nu farm payroll, o rata șomaj nu vom mai vedea, nu știm câte vom mai vedea, dar aici poate nu mai vine nici Jerome. Poate nici Jerome nu mai vine. Poate. Vom vedea. Dar dacă mergeți la calendarul economic, aici vedeți pe săptămâna curentă, dacă apăsați, puteți vedea ce s-a întâmplat. Job Opening, care a venit 7.22. În mai multe locuri de muncă deschise aici. Da? În față de prognoza 7.22. Bearish pentru piața muncii. Bearish. ADP-ul astăzi. Ia ce s-a întâmplat la ADP. Minus 32.000, așteptarea la 50.000. 50.000 aici de locuri de muncă private. Iar anterior minus 3.000 au fost, în trecut erau mai multe și acum le-au raportat negativ. Deci din nou piața muncii în suferință. Jerome Late, ce faci, tată? Vedem dacă mai avem ceva. Uite, am văzut ISM Manufacturing PMI 49. 1 a fost 49 aici în prognoză, deci asta stă cât de cât bine. Astea nu știm dacă le vom vedea săptămâna asta, cel mai probabil nu. Mai bine, dă-le naiba. Calendarul de raportări va fi important spre finalul acestei luni. Dacă ne uităm pe luna curentă, să vedem ce se întâmplă aici, că vor raporta multe companii mari, gen Tesla și toate cele. Uite, JP Morgan, încep băncile aici pe 14, pe raportările financiare și apoi urmează și astea mari. Uite, Netflix pe 16, se poate vedea aici, BNI Mellon, care tot bancă e. Vedem ce mai raportează aici mai departe. Ce raportări mai sunt importante la final. De obicei astea mari sunt pe la final de lună. Ne vom uita, Tesla raportează pe 22, de exemplu. Mai avem până acolo, mai avem, dar găsiți și aici acest calendar de raportări financiare. Da? Bun, mai găsiți și Token Unlocks, că puteți să vorbim și despre asta. Dacă ne dăm la Token Unlocks, deblocările. Dacă vedem la deblocări, Astero ar trebui să deblocheze. Acum sunt niște informații așa, că ar debloca, că n-ar debloca pe 5, că ar debloca pe 16, că n-ar fi 19. Nu știm exact, dar știm că se va debloca. Iar prețul ieri a corectat cât de cât. Ne vom uita la Aster. Deci Aster, vedem cât deblochează până la urmă. 19, 5%. Vom vedea.
mai deblochează NS-ul, Jito, Renzo 964, mai deblochează Starknet care a urcat în ultima perioadă. De obicei înainte de aceste deblocări piața urcă, monedele urcă. Layer 0 care la fel aici 786 ai din oferta circulantă, dar le găsiți și pe toate astea aici. Aveți și investitori aici, ce investitori să zicem mari și ce dețin ei, de la Michael Burry, la Cathie Wood, la ăștia importanța ai voștri, cât de vă plac, Warren Buffett, Buffettul, aveți consultanță cu Daniel Niț, o găsiți și pe aici, desigur aveți un chestionar bun pe care vă recomand să-l faceți pentru profilul de risc, ca să știți ce profil de risc aveți. Mai aveți aici în secțiunea asta și portofoliu. Odată ce faceți acest lucru, o să vă zic aici ce profil de risc aveți. Uite, profil de risc de investiții cripto moderat și aici vă zice ce ar trebui și cum ar putea să fie, să arate. Vă puteți face și portofoliu, adăuga criptomonede din top 1000 și le puteți vedea aici pe toate, tranzacțiile, dată, cât a performat fiecare, prețul mediu, tot aici și la acțiuni, dar la acțiuni doar din S&P 500. O să le băgăm și pe restul în curând, dar le puteți vedea și pe asta aici, le puteți adăuga similar, da? Deci intrați, dar să pun o cont, în secțiunea dashboard, găsiți aici tot ce aveți nevoie. Acum avem o promoție cu cei de la OKX, în care puteți primi, dacă faceți cont pe OKX, aveți linkul suspind, deci faceți cont pe OKX, depozitați 100 de euro dacă vreți și deschideți o tranzacție, orice, nu știu, cumpărați Bitcoin, Ethereum, orice și primiți o lună gratis în Patreon, da? Imediat vă arăt. Imediat vă arăt și vă pun și pe chat. Odată ce faceți toate chestiile astea, intrați la mine în Patreon și imediat vă arăt unde și lăsați un comentariu cu UID-ul și username-ul de pe Discord ca să vă pot să vă dau premiu. Cred că mai sunt vreo 15, nu știu, ultima oară când m-am uitat. Vreo 15 locuri, dar e posibil să le suplimentez. Depinde câtă lume vrea să ia oferta asta. O puteți găsi aici, v-am pus-o în chat, dar o aveți și în pinned, da? Deci dați follow și în secțiunea de Patreon. Puteți da follow și eu acolo. Ne apropiem de 5.000 de urmăritori și în secțiunea de Patreon. Așa, și atunci o să puteți lăsa și comentariu aici, da? Aveți toate lucrurile de care aveți nevoie. Plus, în comentarii jos sau în secțiunea de descriere găsiți toate linkurile de care aveți nevoie. De la oferte de la exchange-uri de top, cum aveți aici BingX, dați click pe acest link. De la Patreon reducere 20% Moon 20. Ofertă Bybit găsiți aici la fel, până la 20 de USDC pentru depunere. Vă ziceam și de OKX, aveți VPN 72% reducere, dashboard-ul găsiți și pe el aici și XFIU, care e sponsorul acestui canal, unul dintre sponsorii acestui canal, îl găsiți aici, tot platformă românească de criptomonede, acțiuni, eToro, toate portofele reci trezor, plus Instagram-ul. Dați și voi un follow pe Instagram, dacă vreți să mă urmăriți și acolo, deoarece sunt destul de activ. Și desigur pe X, tot Real Daniel Niță mă găsiți, aici mă găsiți în felul următor, tot la fel, Real Daniel Niț, ok? Și am și Bifa, nu mă puteți rata. Bun, mergem mai departe și intrăm pe grafice. Acum, deoarece am făcut așa un nou review ce s-a întâmplat până acum pe piețele financiare. Intrăm pe grafice. Înainte poate ar fi relevant de văzut cum performează piețele. Ia să ne uităm aici, imediat. Cum performează Bitcoin în această lună? Imediat ne uităm. Bun, și analizăm. Bun, hai să vedem. Deci, octombrie. Am terminat luna septembrie pe care o vom analiza acum în detaliu. Ce s-a întâmplat pe septembrie, ne vom uita și pe grafice, tot. Pengu are creștere frumoasă. Exact. Vă cer pentru Sance, Cosman Social, da, arată destul de bine și cred că o să ne ajute foarte, foarte mult în viitor. Bun. Georgiștii nu dau like. Ba, dau. Am zis, nu contează că ești georgist, net georgist. Bă, eu tot vă iubesc. Bun. Nu contează că sunteți cu Nicușor, cu Georgescu. Nu, pasă, asta e o idee politică pe care toată lumea poate să o aibă, ok? Bun. Octombrie aici se poate vedea că e verde, nu? Și zici, băi, ceva ciudat, din 2019, de fapt din 2018 n-am mai văzut o lună roșie. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ani la rând, octombrie a fost verde. Va fi și de data asta. Uitați-vă în următoarele episoade, dar vom discuta imediat dacă așa e. Average-ul 21,89%.
Deci un average destul de bun aici pentru luna octombrie, spre deosebire de septembrie, unde era -3, iar Bitcoin a închis mai sus, cred că, de 3. Asta era raportarea de ieri, cred că a închis pe la 4-5, ne uităm imediat. Deci a închis mult peste media asta de corecție, că aici toți urși se uitau, septembrie, o lună bearish, ne vom întoarce sub zona de 100.000. Unde sunt acum? Toți să recunosc că nu s-a întors Bitcoin sub 100.000. Nu e nimeni, îți dai seama. Unii mai șterg și postări și unii o dau din stânga în dreapta, că nu am zis eu de fapt am zis asta. Bun, deci peste. Acum average în octombrie e foarte bun, average în noiembrie e fenomenal, avem un average de 46% aici. Cred că octombrie în continuare va fi volatil, cred că în final va închide pe verde. Da, cred că va închide pe verde, dar nu cred că va fi atât de ușor, cel puțin în primele 10 zile, 10-15 zile. Cred că pe final de lună vom închide în final pe verde. Aici dar discutăm imediat. Deci cred că octombrie se va închide pe verde. Noiembrie vedem. Noiembrie vedem ce se întâmplă mai departe, dar cred că și octombrie Bitcoin va închide pe verde și o probabilitate bună ca între octombrie și noiembrie, eu am zis așa, am făcut call-ul de final de lună cu cei din Patreon ieri, am zis așa, între 15 octombrie și 15 noiembrie, probabilitate foarte mare ca Bitcoin să facă un nou maxim istoric. O probabilitate foarte bună din punctul meu de vedere în acest time frame să facă un all-time high. Poate va face mai devreme, poate va face săptămâna viitoare, dar vom vedea. Nu sunt Baba Vanga, nu pot să știu exact când îl va face, dar aici e cea mai mare probabilitate. Da? Între 15 octombrie și 15 noiembrie Bitcoin all-time high și Ethereum all-time high. Ok? Bun. Deci dacă ne uităm, probabilitate bună, cred că având în vedere cum se repetă istoria, e foarte posibil octombrie să fie bine, vom vedea noiembrie. Noiembrie nu s-a atât de convins, cred că vom avea un dump în noiembrie la un moment dat aici. Și decembrie vom vedea, pentru că aici mulți vând la final de an. De ce? Mulți vând, se arată bine la portofoliu, adică băi, uite, am făcut profit data asta de la început de an până la final de an. Unii vând pentru taxe, unii vând pentru mai multe perspective și de obicei ai ceva corecție, vedem aici doar un 4,75 pe urcare în average, medianul chiar e mai prost, -3,22. Dar octombrie e bine, da? Hai să vedem și la ETH. Ce e interesant, la nivel de Bitcoin și ETH au făcut rocada. Bitcoin acum a închis pe verde, Ethereum a închis pe roșu. Luna trecută Ethereum a închis pe verde, Bitcoin a închis pe roșu. A făcut o mică rocadă. Sperăm luna asta, nu știu, eu sper mai repede Ethereum să închidă pe verde decât Bitcoin, că Bitcoin ok, am făcut deja gain-uri cu el, mă interesează mai mult ETH acum. Da? Bun. Dar hai să ne uităm aici la Ethereum Monthly Returns, imediat vedem dacă îl găsim pe undeva, să ne uităm la ea, la domnișoara. E domnișoară sau e domnișor? Ce e? Ce este? Și nu folosiți cuvântul ăla cu T. Bun. Ce înseamnă că FTX eliberează bani? Da, am văzut-o și pe asta. Înseamnă că dă din banii aia pe care atunci s-au declarat pierduți a investitorilor înapoi. Le dă din banii aia înapoi și asta ar putea să fie niște lichiditate care vine înapoi în piață. Da, ar putea să fie un mic catalist dacă e să o luăm așa. Bun, mergem mai departe. Deci ziceam, Ethereum Monthly Returns, ca să nu vă țin oricum, începe Champions League, vă pierd. Da, nu vreau să apăs aici. Bun. Deci, Ethereum Monthly Return s-a închis 5,59 față de average-ul. Ia uite average-ul aici cât era, eu am zis 8, dar average-ul este la -10 pentru septembrie pentru ETH. Se poate vedea din 2015 până în prezent de 10 ani de data. 10 ani de data aici, -10, a închis la -5, jumate, a închis jumate. Bă, fair. Acum octombrie a început pe un plus 4%, ai un average de 6,79. Și ce e interesant aici? Se vede, nu? Ai începutul 33%, 27%, 25%, 18% și uite ce rect a fost aici la începutul anului. În regiunea asta, da? E un pic diferit. Aici ai average-ul mai mic, dar e posibil să fie mai mare pentru ETH, având în vedere neperformanța de aici. Sau mai e o teorie în care, da, ai niște performanțe slabe, un 5.000 și ceva octombrie-noiembrie, 5.500-6.000, aici și ulterior performanța va fi aici în Q1 2026.
pentru ETH și momentan înclin spre asta, înclin la un 6.000 anul ăsta pentru ETH și restul anul viitor în Q1. Nu e niciun fel de problemă cu corecții intermediare noiembrie-decembrie. Dacă atinge noiembrie până pe 15-26.000, poate să corecteze până în ianuarie pe 15, înapoi la 4.500-4.000 lejer și ok pentru ETH, ca apoi Q1 să fie bubuiala aici sau măcar Q1 și începutul de Q2 aici, până în aprilie-mai, în regiunea asta. Dar, cum se poate observa, până și ETH și aici, bine. Dar mai bine Bitcoin. Iar decembrie e similar, adică decembrie e similar aici pentru ETH. Acum pe quarter, dacă ne uităm pe quarter, Q1 aici, se poate vedea ce s-a întâmplat în trecut. În trecut Q1 era fenomenal pentru ETH, n-a fost data asta. Q2, Q3, binișor, chiar mai bine decât așteptările de Q3, a pus 66% pentru ETH aici. Bine, când toți și ziceau nu se întâmplă nimic pe durata averii. Ia uite, 36%, 66% și acum Q4, eu zic o să fie verde, verdict verde. Cât? Probabil un 20, nu știu, 20, 25. Nu cred că o să fie mai sus de 30. Sperăm să fie mai sus de 30, da. Vedem, un 30 ar putea, să zicem mai sus, mai greu de 30% pentru ETH. Bun, cam atât pentru performanțe. Mergem aici să vedem, închidem și Instagram-ul, că deja mi-ați dat follow, vedem all-time high peste all-time high peste all-time high. DXY corectează, chiar dacă aici a avut un mic bounce, în continuare este rect. La ce ne mai uităm? Acțiunile ce fac așa? Îmi plac Power, astea mici prin contur, MSTR-ul Tesla, care probabil se duce la all-time high. Și asta ți arată. De obicei când Tesla performează bine, urmează și ETH. În mare parte din caz, uite ce s-a întâmplat aici când a făcut all-time high în decembrie 2024. S-a dus și ETH. La fel și aici. E o mică chestie acolo între Tesla și ETH. Why? I don't know. Ăsta era bun aici când vorbeam de el, aici un pic cam sus, 50 probabil și ăsta va face all-time high, iar aurul, everything all-time high, let's go, odată în istorie vrem. All-time high și la aur, 3864, doamne, ăsta aproape atinge 4000, dar următorul target ar fi 4100. 4100-4164. Băi, ce se duce aurul aici. Uite cum arată. Vrei să cumperi aur acum? Nu! Vrei să fii pe vânzare? Nu e sfat financiar, dar așa arată. 10 ani a acumulat aici. Cup and handle. Luăm ceașca în mână. Fix asta a fost aici pentru aur. E bine. Bun, hai să ne întoarcem la ale noastre, la criptomonezi, că e târziu. 117.430. Începem cu Bitcoin-ul. Vreți să începem cu Bitcoin-ul? Băi, sunt câteva chestii aici bune pentru Bitcoin pe care nu poți să le eviți. Chiar dacă ai această rezistență aici, e bine că ai testat-o. O închidere peste 117.008, peste nivelul ăsta de aici, îți cam confirmă acest bottom, care se întâmplă cam așa, acest bottom aici. Ai zona asta de minim, ai zona asta de minim în urcare, deci ai zona asta de minim la 98.000, ai zona în urcare la 107.000 și încă una la 187.000. Și ziceam, băi, ar fi foarte bine să punem un bottom aici, dar ai mai putea să vezi dacă vin lucruri negative la o închidere mai forțată a guvernului la 104, regiunea asta, de aici. Da, nu bag mâna în foc. Am zis bottom săptămâna asta. Acum pare că a venit un pic mai devreme. Întrebarea e, mai corectează de aici? Imediat analizăm, dar totuși arată bine. O închidere peste nivelul ăsta deschide poarta pentru 123.000 și apoi all-time high. La nivelul de all-time high l-am pregătit deja, ar fi 133.000 până 135.000. Toată lumea vorbește despre gap-ul de pe CME, imediat discutăm și noi de el. Vreau să văd dacă s-a mai întâmplat ceva în materie de știri, probabil nu. Ne uităm. Imediat. N-ați pierdut nimic, nici în Champions League și am făcut din nou Rome, deoarece totul este 0-0. Bun, mâine joacă FCSB-ul. Bate FCSB-ul sau nu bate? Eu zic că nu pierde. Bun, mai departe avem 117.450, da? Ne întoarcem la ale noastre. Avem nivelul ăsta, 1618, cred că va fi atins, ăsta micuț de aici. Acum dacă ne raportăm la un macro range pentru Bitcoin, pe care noi am făcut analiza asta și o facem în continuare, pentru că la nivel macro merge excelent. Merge excelent, 1618 venit, corectat, aici foarte frumos. Aveam target de când era pe aici, la 1618 atins.
Ok, acum, desigur, ai 2618 pe care aurul l-a atins și aurul e pe aici, în zona asta. Deci dacă e să culăm cu aur, nu știm cât de puternic va fi Bitcoin. Ce știu e că va mai avea una. Asta știu aici, în probabilitate bună. Nu știu exact, că nimeni nu știe exact. Okay? Bun, în probabilitate bună. Așa arată trendul. Mergem cu trendul. Trendul este prietenul nostru. De aici, de când vi l-am identificat că s-a schimbat. De aici, trend descendent, bla bla, am fost bearish, papa, revedere, am vândut aici 70% în portofoliu. Aici am identificat schimbarea, am reacumulat media 21 și un pic. În regiunile astea, trendul. Up. E schimbare de trend aici? Nu e. Niciun fel de schimbare de trend până când nu vezi sub 76, dar hai măcar sub 90, ca asta e un red flag. Nu e. În continuare, la nivel macro, taurii au controluri și dacă taurii au controluri, mergem cu ei. Mergem cu ei și asta înseamnă targetul ăsta 133 până în 151.000 pentru următoarea urcare pentru Bitcoin. Când? 15 octombrie, 15 noiembrie, cam pe acolo ar fi cel mai bun moment. Acum, va pune topul Bitcoin anul ăsta? E posibil. E posibil să-l pună anul ăsta. Asta nu înseamnă că altcoin-urile pun topul anul ăsta. De obicei, altcoin-urile pun la vreo 3 luni distanță, dar având în vedere ce s-a întâmplat până acum, poate să fie chiar 6 luni distanță de la topul Bitcoin. Posibil Bitcoin să lăguiască range-urile astea pe aici, să fi pus deja topul, altcoin-urile să rupă norii și apoi după 36 luni să vedem că de fapt topul a fost aici. Okay? Ceea ce nu vrem să vedem acum. Nu pare că se întâmplă acum, deoarece n-ai avut hype-ul. Ai o chestie aici. Cu dominanța. Ok? Dominanța. Ciclurile nu s-au terminat până când dominanța n-a avut un dump mai mare. Am avut aici, asta nu e suficient. Ne uităm și la dominanță imediat. Că dă înapoi din range-ul ăsta. Nici măcar n-a atins 60. Ține minte targeturile la aur. 62% n-au fost atins. Și sperăm să nu fie. Sperăm să nu fie, ok? Sperăm să nu fie atinse, dar dacă ne uităm aici la Bitcoin, în continuare arată bine. Azi dăm termen scurt, că poate asta vă, nu știu, mai intrăm, Daniel, mai luăm, dar nu știu dacă mai vreți să mai luați Bitcoin având în vedere pe unde e. În continuare n-am ieșit din groapă, deoarece ăsta arată așa. Ai putea să zici că dacă urcă peste 118.8, 118.000 la daily, atunci putem vorbi de o schimbare. Dar până atunci încă ești în range-ul ăsta în care ai un canal descendent momentan aici, da? Pentru Bitcoin. Hai să dăm la RSI. RSI e foarte bine, pare că va continua spre regiunea asta, 70, pare că nu se va opri această urcare, e posibil să-l vedem peste 120.000 în perioada viitoare pe Bitcoin, având în vedere pe daily. Ne uităm și la time frame-ul mici, dacă pe time frame-ul mici vedem ceva corecții mâine joi și vedem dacă acolo se întâmplă ceva. Dacă ne uităm aici la stocastic, ăsta deja un pic ajunge la niște niveluri superioare, iar MACD-ul bine pe daily. MACD-ul bine și asta identificam și ieri. Daily-ul e bun, deoarece nu mai sunt seller în control pe daily aici. Ai un cross foarte bun din regiunile astea. De cele mai multe ori te întorci aici, în range-urile astea superioare. Deci Bitcoin bine, probabil mai devreme sau mai târziu all-time high aici. Când nu știu dacă îl face până în 15, dar între 15 și 15 octombrie. După e o probabilitate foarte mare să-l vezi pe ăsta la all-time high cu target 133.000 și vedem după ce se întâmplă. Hai să vedem la weekly. Aici vin niște probleme la weekly în materie de RSI. Aici vedem maximă scădere, cu toate aceste urcări, ăsta a făcut all-time high, aici all-time high, aici all-time high, aici all-time high. Totuși RSI-ul divergent, divergent aici. Posibil să vină din nou în 67, să fie din nou divergent, sau să mai încerce un pic peste high-ul ăsta să pună topul pe aici, în regiunea asta. Nu e neapărat un semn excelent pentru RSI pe weekly, dar partea bună e că are spațiu de manevră aici. Okay? Deși weekly-ul vine la niște lucruri mai normale aici. Atâta timp cât weekly-ul ține 47, ești în bull, dar când pică sub 47 deja ai văzut că ești în bear. Deci e prea târziu un pic, trebuie să-l identifici din range-urile astea. De mai pe aici, dacă spune din nou minim aici, de exemplu, în range-ul ăsta și face asta, probabilitate foarte bună ca ulterior să-ți intre bear-ul. Pe RSI. Momentan nu e. Momentan arată bine. Dacă ne uităm la EMA-uri, un alt aspect important pentru Bitcoin. Vă ziceam, nu mai vreau să văd 55 EMA-uri. Dă-l naiba. Dacă ăsta intră în ultima parte speculativă a ciclului și uite cât de bine arată weekly-ul acum. Aici. Dacă ăsta urcă în ultima parte speculativă a ciclului, n-ai nevoie să mai atingi încă o dată 55 EMA. Ai făcut asta aici pentru că ai avut Japonia. Ai făcut asta aici pentru că ai avut Trump. Vă ziceam, nu văd să atingă nivelul ăsta fără un Black Swan mare. Ceva mare. Și n-a atins momentan aici, ok?
Arată bine, 21 EMA e ok să-l țină pentru următoarea urcare spre nivelul ăsta, arată bine, ești peste toate moving average-urile, 55, 21, toate aici, excelent. Weekly-ul la închidere, analizăm și monthly imediat, aceea zonă, 118.000, hai să o numim 118.000, ca să nu mai numim 117.000, 118.000, weekly-ul la 118.000, probabil urmează all-time high. Aici pentru Bitcoin. Problemele vin o închidere sub 115.5. Dacă vedem fake-out-ul ăsta săptămâna asta să închide aici, atunci da, e o problemă. E o problemă și intrăm în teoria de volatilitate a lunii octombrie până la FOMC, dar momentan pare că lucrurile se desfășoară diferit. Avem începutul bun. Nu zici că nu ne place. Ne place, e ok. Să țină guvernul închis încă o perioadă. Mai e și chestia asta, când guvernul se va deschide, probabil piața o face dump. Țineți ochii pe asta. Țineți ochii pe asta, că e o probabilitate bună să se întâmple. Bun, mantri, hai ziceam că de mantri. Uite. Asta a fost marea corecție pe care urși ne-au speriat în septembrie. Asta, de aici. Deci asta a fost marea corecție pentru Bitcoin. Corecție care de fapt a fost un plus de... Dacă ne uităm aici, cât a făcut? Ia să ne uităm. Hai că nu văd. Nu văd. A făcut un plus de 5,17%. Deci marea corecție pentru luna septembrie a urșilor pe panică asta a fost. Deci n-a fost. Și acum deschidem așa. E foarte important să nu tranzacționăm sub 115.000 în această lună. Sau e foarte important. Nici măcar o săptămână sub 115.000 aici. Din nou pare că ar vrea să aibă tendința spre zonele astea. N-a închis la cel mai mare nivel din istorie, dar octombrie probabil va fi o închidere istorică pentru Bitcoin aici. Peste zona de 115.967, probabilitate bună să retestez zonele astea în octombrie, superioare de aici. Deci în continuare așa arată macro. Uite, vă pun macro aici cum arată. Cum să fii urs, adică... Uite macro, uite unde e. N-ai cum. RSI-ul, da, dă niște semnale, dar asta poate să stea aici o perioadă, cum vă ziceam mai devreme. Și stocasticul la fel, șerpuiește de o lungă perioadă aici, poate să mai stea, niciun fel de problemă, iar MACD-ul, da, și el dă niște semnale aici. Și pe nu dă momentan atât de mari. Pe monthly, pe weekly, da, dă niște semnale, se poate vedea aici. Că ai făcut cross-ul ăsta din regiunea asta după ce ai mai avut unul din regiunea asta. Deci dă niște semnale, dar pare un pic prea devreme, un pic prea prematur aici a ne gândi. Deci la Bitcoin, concluzia mai devreme sau mai târziu all-time high. Timeframe-urile mici pot corecta, îți dai seama, având în vedere că ai urcat peste range-ul ăsta, e ceva instabilitate aici, hai să vedem un pic. RSI-ul deja destul de sus, poți să corectezi aici pe timeframe-urile mici, gen mâine un pic, nu e nimic wow. Dacă corectezi până în 115.5 și ține 115.8, e ok mâine. Hai să vedem și 1 hour, 1 hour pare că nu vrea, pare că mai repede 4 ore. Nu știu dacă vom vedea neapărat corecția în 115, posibil mâine să mergi mai sus, după cum arată. Bun, dominanța, că tot vorbeam de ea și apoi mergem și la ETH. Mâine joacă și Craiova. Nu cred că va pierde nici Craiova. Craiova, eterna terra nova. Bun. Arsenal a dat gol, dacă vă întrebați. Martinelli, jucător Martinelli. Bun. Mergem mai departe. BTCD-ul în continuare n-arată rău. Urși ne ziceau, se duce, face, drege, 62. Nu. Asta a fost toată urcarea pe dominanță de luna septembrie. Asta, atât a putut. Atât s-a putut. 55 EMA vine cu o rezistență aici. Bullish sub 58.7. Momentan pare că atât timp cât ține nivelul ăsta, 60 nu e neapărat exclus. Dar mai sus de 60 nu vreau să o văd și nici nu cred că se va duce. De aici. N-arată rău. Posibil să corecteze în zilele viitoare sub 58.7. E posibil Ethereum să dea drumul la motoare în perioada viitoare. Imediat ne uităm la ETH. Dar n-arată rău. Hai să închidem EMR-urile, că oricum sunt useless aici. În continuare n-arată rău. Mi amintește foarte mult de UST.D înainte de următoarea corecție, care ar fi 54. Mențin targetul 54 aici. N-avem în septembrie, vedem dacă vine în octombrie, dar aveam target în septembrie măcar 56, care nu s-a întâmplat. Bun. Mai departe, ce mai vedem? Da, hai să ne uităm la total 3 împărțit la BTC, ceva așa. A atins targetul pe care îl ziceam eu 0.5, v-am zis că probabil nu va atinge nivelul ăsta înainte să atingă 0.5, n-a atins, acum pare corectează un pic, încearcă un trend up, dar nu știm neapărat dacă e, vom vedea când sparge 0.5 aici, totuși ține cât de cât bine.
Hai suntem la UST.D, facem analize clare. 1-0 și Barcelona, o zice cineva pe chat. 1-0 și Tiki-Taka Barcelona. Cine a dat? Torres. Peran. Bun, mergem mai departe. Bun, dacă ne uităm la USDT.D, USDT.D nici măcar n-a putut să atingă 4.9 și corectează. În continuare la macro face același scenariu pe care l-a făcut aici. Bam, bam, și aici chiar mai slab. Chiar mai slab. Probabil va veni spre range-ul ăsta. 3.72. 3.72. Pierde, intrăm în manie, intrăm în vrăjitorie, intrăm în ce vrei tu. De sub nivelul ăsta de aici intrăm în partea speculativă a pieței. Doamne! De când o așteptăm. Bun, deci bearish ăsta, bine. Bine pentru piețe, cine începe pe termen scurt, în continuare bearish aici. Mai ales dacă pierde 4.39. Mai ales dacă pierde 4.39. Total 3. Unde vezi aptul? Sunt înapoi peste 10 cel mai probabil. Total 3. Ia ziceți voi cum arată ăsta aici. Da. Arată bine sau ce ziceți? Ce ziceți? Uite, vă las graficul ăsta, ce ziceți? Va merge în sus, în jos? Unde credeți că? Cum se numește ce se întâmplă aici? Cum numim astea? Ce vedem aici? Cum se numește? Alo, gara, cum se numește? Cum se numește acest tipar pe care îl vedem aici de reacumulare? Nici măcar n-a putut să testeze range-ul ăsta. Minim, măcar. Păi arată bine, de ce să vă mint? Arată bine. Sperăm să nu cobim, dar dacă te uiți așa, zici, vai, l-aș pupa ecranul. Adică, vai, aș pupa ecranul. Total 3, orice în afară de Bitcoin și ETH. Deci arată bine, targetul trebuie să fie 1.36 până în 1.6 aici. Arată bine. Cumulat cu BTCD-ul care pune un mic top, n-arată rău. Uite cât a acumulat ăsta de aici din decembrie 2024. Zici că e aur. Dacă facem așa, zici că e graficul la aur, se numește cup și handle. Hai, sus de luța, exact. Bă, zici că e graficul de la aur pe un alt time frame, pe daily. La aur a stat, a făcut un all time high, a revenit și pe urmă s-a dus naiba la infinit. Uite, vi-l pun dacă vreți. Deci, țineți minte graficul ăsta și țineți minte graficul ăsta. Ok? E 1 la 1 sau nu e 1 la 1? Și nu mă refer la Barcelona. E 1 la 1 sau nu e la 1 la 1? Ia, ce ziceți aici? Aici. E sau nu e? Vedem că aici, poți să zici, băi, ăsta e aici și vine corecția asta înainte. Bă, nu e orice e posibil, dar zici că este 1 la 1. Și uite ce s-a întâmplat aici. Deci avem un cup și handle. N-am aici o de-asta. N-am aici să arătăm. Să arătăm ca pe hand. Dar asta zic. Zici că e graficul de la asta. Țineți cont că e pe weekly și pe 10 ani. Noi ne uităm aici pe daily. Totuși, e cum e. Adică, e cum e. Să fiu bearish aici? Nu pot. Nu mă lasă. Ursul din mine e mort aici când asta arată așa. Că vom vedea ca la aur, nu știu ce să zic, gen asta. Înainte, trebuie să vină ceva negativ ca să poți să vezi asta la fel ca la aur aici. În rest arată dumnezeiește, n-ai mai făcut mare lucru din 2021 la altcoin-uri aici. Ce să zic? Ziceți-mi voi chat, pot să fiu bearish aici pe așa ceva? Cum aș putea? Bun, deci Trump delaying pharma tariffs to negotiate drug prices. Aoleo, iar s-a răzgândit Trump. De-aia crește healthcare-ul astăzi. De-aia cresc asta. Păi iar s-a răzgândit. Păi ce face, mă, Trump? Vedem dacă Curtea de Justiție o să-i dea dreptate până la urmă. Poate da, poate nu. Mai mult de da. Nu știu dacă va putea Curtea de Justiție să zică dați banii înapoi. Borfașilor, ați luat câte trilioane ați luat sau habar n-am. Dați banii înapoi. Nu cred că o să poată. Bun, mergem mai departe. Deci, asta este total 3. Deci, de asta înțelegi că nu... Băi, nu pot. Dacă vine dumpul de aici și mergem la 0, aia e. Mă duc și mă culc sub pod. Dar nu pot să vând aici. Adică când ăsta arată așa. Nu pot. Nu mă lasă sufletul, inimioara. Nu mă lasă. Mai bine le văd la 0 decât să vând aici. Bă, mai bine le văd la 0... și pierd tot, eu personal, decât să vând aici, ok?
La nivel de other altcoins. La asta mă refer. Bun, mai departe. Acum vedem care performează aici. Dacă v-am mai explicat, dacă vine sub 50% altcoin-urile voastre nu performează, la gunoi. La pubel. La pubel cu ele, ca aia e. Uite Dash-ul aici, băi. Deci urcă Dash-ul aici. 55 urcă Dash-ul, incredibil. Domnilor, domnișoarelor, doamnelor, urcă Dash-ul, urcă Fetch-ul aici destul de bine. ZK-ul, care arată și el destul de bine, uite, na. Și ăsta pare ready să se ducă. Dați bă drumul la ZK să se ducă în regiunea asta. De sus, să mâncăm și noi niște parizeri cu caviar măcar, dacă s-ar putea. De aici, bun. Hai mergem la ETH, nu? Ethereum, lasă-le pe astea, mergem la Ethereum, care arată așa. Ia vedeți aici cum se numește asta, e coșmar. Să trezesc cu urși pe la 3 dimineața să uită la graficul ăsta. Aoleu, iar se întâmplă. Iar se întâmplă, 3500, 3000, 2500, 100. Cred că o să vedem ETH la 6000 și nu de RON. Asta zic. Deci, cred că o să vedem ETH la 6000 și nu de RON, după cum arată. Deci, această închidere săptămânală de aici e un pic coșmar pentru ei, pentru că repetă istoria. Și dacă te uiți la macro așa, cum arată? Ia-ți-o pe asta. Ne uităm la macro aici, la ETH. Dăm zoom out. Ia vedeți. Ce zice aici? Ce cântă? La ce masă cântă și week-ul ăsta cum se numește? Ia ziceți-mi voi. Cum se numește week-ul ăsta? De aici. Se numește a lăsa pe din afară The Weekends. Asta sperăm. Arată bine. Nu poți să zici că nu arată bine. Arată bine din nou aici. Regiunea asta arată bine. Termen scurt mai poți să mai vezi niște corecții. La fel ca la Bitcoin, cu toate că 4 stă bine, iar măcar să închidă zona asta de inegalitate până aici. La Bitcoin mai avem și ceva pe CME de care vorbește toată lumea. Ne vom uita și pe Bitcoin la CME gap-ul ăla. Da, momentan arată bine. Arată bine, RSI-ul constructiv, poate să meargă în zona superioară pe daily, nimic negativ, nici aici la stocastic. MACD-ul deja văzusem săptămâna asta faptul că sellerii nu mai au atât de multă putere aici, deci cross-ul vine și vine de aici, din negativ, deci are spațiu de manevră. Problema la ETH e un pic pe weekly, la ce se întâmplă aici. Trebuie evitat cu orice preț acest cross pe care îl vedem pe weekly, posibil. RSI-ul pe weekly își revine, ar putea veni înapoi aici fără să facă all-time high peste 74 RSI-ul, dar prețul să facă all-time high lejer. Iar stocasticul ăsta poate să stea în zona asta o perioadă, deci putem vedea oscilații cum le-am văzut în trecut în zona asta perioadă, deci nu e nimic bearish nici aici. Volumele vrem să vedem un pic mai mari, n-am prea mai văzut volume de pe aici, vrem să vedem volume un pic mai mari, mai ales dacă ăsta sparge zona de 4500. Acum, la nivel de probabilități de preț și ce am putea vedea, dacă te uiți pe termen scurt, ia uite, asta identificam în secțiunea de Patreon, puteți da și voi join în Patreon dacă vreți. Ok, postez aproape zilnic content acolo. Bun, deci dacă ne uităm aici, ziceam, îmi place regiunea asta, probabil vom testa 4087 și 4150, ulterior ieri în analiza de aici, îmi place că ține aici 4100, ulterior vom vedea 4300. Uite-l, a atins și ăsta 4300, poate 4350, adică să-ți recupereze tot ce a dat înapoi de aici. De obicei, corecțiile vin de un pic de mai sus, odată ce închizi regiunea asta, e foarte posibil să faci iarăși o mutare de genul ăsta înapoi, adică dacă te duci în 4400 mâine, 4450, poate să corectezi din nou 4300-le înainte să încerci mai sus, gen 4700 și all-time high. Dar îmi place mutarea de aici, arată destul de similar cu ce am văzut aici, înainte ca asta să ducă la all-time high, ok? Pentru ETH. Și arată bine. Pare că va continua și mâine, după cum vedem aici, va atinge măcar 4404, 4500, 4457. Vedem dacă va corecta de acolo vineri. Depinde ce se va întâmpla și după. La EMA-uri, ia să ne uităm aici, dacă am mai repetat asta vreodată, dacă urși pot avea probleme. Dacă ne uităm aici la similar, aici n-am atins 100 EMA, dar am picat sub 21.9, am recăpătat 21.9, ne-am dus. Aici, acum suntem bine. Dacă închidem astăzi peste 4268, 21 EMA și mâine menținem suport zona asta, probabil urmează din nou regiunile superioare, un mic pullback și apoi inevitabilul petrecerea
Și apoi inevitabilul de petrecere pe care o să o facem aici peste 5.000 targeturi, le avem și pe astea. Hai să ștergem totuși graficul ăsta, nu? Vrem să-l ștergem pe ăsta sau vrem pe altceva? Putem să-l ținem pe ăsta, pe ETH și pe Bitfinex. Hai să ștergem pe ăsta și să-l refacem un pic. Să ne uităm așa. Deci, recapitulăm aici. Recapitulare ca la școală. Pentru cine și-a făcut temele. 1618. Unde? 7000 cât? 7000? 7300, ok? Asta e macro target. Macro target 1. Vedem dacă se duce și mai sus de atât sau nu. Micro targeturi. Acum trecem la micro targeturi din această corecție de aici pe care o vedem imediat. Bun. Avem între 5300 și regiunea de 5600. Dar ne vom uita ce a făcut data trecută. Data trecută nu prea a ținut cont de astea și putem să observăm aici. Uite, nivelul ăsta ce a făcut. Da? S-a dus cât? Până s-a dus în 2618, uite la aici, în regiunea asta, da? Și apoi a corectat. 2618 acum vine interesant undeva spre, unde mă? Așa că l-am pierdut. L-am pierdut spre multe, aici pe grafic. Prea multe. Vine spre 6700. Acum nu știu neapărat dacă va atinge neapărat 2618, dar e o probabilitate bună să vedem 5800-6000 aici. Adică să tindă spre regiunea asta. Targetul ar fi 6700. Dar eu zic că măcar 6000 pe următoarea mutare de aici ar putea fi relevant. Ok? Hai să vedem ce a atins aici din mutarea asta. Din mutarea asta tot a atins cât? Nu, a atins spre 2618. 2618 vedeam 4100, s-a oprit undeva pe la 3900. Deci din nou e posibil să n-atingă 6700, e posibil să vină spre regiunea asta de aici de 5800-6000 pe următoarea montare. Okay? Deci destul de clar aici ce putem vedea în următoarea perioadă de la ETH. Mai punem o dată pe termen scurt ca să avem mai multă claritate. 5600 ar putea fi aici următoarea montare, dar ulterior am putea vedea chiar spre o urcare spre 2618 care vine la 6700. Deci asta ar putea să fie. Okay? Mutarea viitoare pentru ETH și partiu să se întâmple și să avem un final de an de vis. Asta vom vedea. Acum episoadele viitoare ne vor spune unde ne aflăm, în groapă sau cu Moet. Cu Moet sau cu Parizer în continuare și cu Pateu, dar pare că după cum arată ar putea să fie Don Perignon aici. Bun, dar să nu ne ambalăm prea tare, că ne-am mai ambalat și în trecut și a venit dumpul înainte de urcare. ETH BTC începe să recupereze și începe să-mi placă. Acum vrem să-l vedem măcar peste nivelul ăsta de aici, ca să putem zice subsol. E un pic mai slab, 0083. Sperăm totuși să-și revină ușor, ușor. Ușor, ușor, dacă și-ar reveni, ar fi. Da, ar fi regiunea asta de aici, 0038-0039 pentru a putea marca nivelul următor. Nivelul următor ar fi 0045, cât e? 0045-00456, care ar fi coincis cu Ethereum peste 5000, aici ar fi Ethereum peste 6000 cel mai probabil, la 005 în regiunea asta de aici, ok? Bun. Imediat să văd ce s-a mai întâmplat. Nimic relevant. Bun, nimic relevant. Deci, bullish și pe ETH, dacă vă vine să credeți coșmarul urșilor, pare că se întâmplă. Acum, la EMA-uri pe weekly. Hai să ne uităm un pic aici. Vă ziceam, n-are voie aici. N-are voie. E interzis la 21 EMA din punctul meu de vedere. Acum, mai târziu vom vedea. Dar acum n-ar fi ce trebuie. Departe, nu ar zici că a fost, dar n-a atins momentan. Aici n-ar trebui să atingă. Ar trebui să-ți prindă aici urșii și să-i ducă în Valhalla. Asta ar trebui și asta se întâmplă. Și a găsit un suport bun la 100 EMA, 3800. Vă ziceam, băi, nu exclu neapărat un 3800-3900 aici pentru ETH și a atins cât? 3860, 3848. A fost în bottom-ul ăsta pe Bitfinex de aici. Și s-a dus. Bine. Bine, arată bine. Acum vrem să vedem și o confirmare undeva la 4450 pentru ETH la un daily. Dar deja confirmarea asta arată destul de bine aici. Vrem să vedem și mai multe volume. Răstaiul pare pregătit. Vom vedea dacă mâine corectăm un pic sau nu. Nu pare. Cum arată 1 hour, pare că ar vrea din nou mai sus. Bam, bam. Pare că ar vrea două mutări aici. Bun, atât și pentru ETH, că tot l-am analizat suficient. ETHD își revine
Trebuie să-și închidem live-ul ăsta la un moment dat în timp. Știu că e plăcut, dar trebuie să-l închidem. Bun, ETHD-ul ulterior va veni la 16, pare că își găsește un suport aici. ETHD-ul. Bun, ne-am uitat și la restul, ce ar mai fi de analizat. Hai să ne uităm un pic pe astea de urmărit așa, gen Asterul. Asterul aș vrea ceva Aster. Desigur, când o să cumpăr, o să-i anunț pe cei din Patreon instant, ca orice tranzacție pe care o fac. Ok. Aș vrea zonele astea, am 3 zone aici interesante, 1.45, 1.28, 1.16, nu știu care până la urmă o să fie, poate toate 3, rămâne de văzut. Dar cred că ăsta își va reveni și va face all-time high. Sperăm mai de jos, de aici, să-l vedem pe urmă în 3. Uite cât de sens face o corecție până în zona asta, dacă ar veni până în 1.3, 1.27 și apoi ai vedea un 3 aici. Cred că îl vom vedea, asta pare că de-abia începe aici la nivel de mutare. Mulți ne-au intrat aici, vor intra acum și probabil trenul va pleca din nou. La nivel de probabilitate e de urmărit. Clar e de urmărit, dar ai vrea totuși un entry un pic mai bun, zic. Nu știu, depinde cât risc vrei să-ți asumi. Dacă ne uităm acum cât a corectat de aici, aici, 0.5. Nu e chiar rău dacă îl pui din bottom. Dacă îl pui de aici, aici, a corectat 78.6. Nu poți să zici că n-ar putea fi ăsta bottom-ul, 0.5. De obicei piața corectează în 0.5 să duce mai departe. Sub 0.5 sunt probleme de obicei, gen 61.8, care vine undeva în 1.26. Ar fi frumos să mai încerci ceva de genul ăsta, să n-atingă 61.8 și de-abia apoi ca să mai pot să bag ceva aici în Aster. Dar Asterul de urmărit. Acum pe Aster vin deblocări, dar mai e și faptul că n-ai listarea propriu-zisă pe Binance și pe Coinbase și asta ar putea fi cât de cât bine. Cred că, nu știu, dacă e listat, cred că e în secțiunea aia agresivă. Bun, altceva, nu știu dacă vedem, nu vedem. Bun, Deep Book, nu știu, nu mă interesează, e prea sus aici ca să pot să fac caz pentru el. Hyperliquid în continuare, nu, e sus, măcar dacă ar veni la 200 moving average, gen 34 sau 30. Ar putea să fie acest meme core, dacă ar corecta meme core-ul înapoi sub 1, poate ar fi relevant de o chestie. Pengu as plus 13% pentru Pengu. 13% pentru Pengu îl mai aștept aici. Nu pot, e prea sus. Am deja din range-urile astea, îl mai aștept aici măcar. Între zona de 1.8, 1.7 și zona de 2.2 dacă ar fi să vină. Dar momentan nu prea mai pare că vrea. Din nou a făcut un fake out sub regiunea de 0.027, se întoarce aici. Totuși mai e speranță pentru urși până când nu reia 35-36 nivelul ăsta. Dar începe să arate din ce în ce mai bine. Ăsta, din perspectiva mea, va mai avea în comutare în sus și va fi una agresivă peste 6 cenți. Cred că mai devreme decât mai târziu. Pump-ul aș vrea și pe ăsta mai jos, dar nu vrea. Nu vrea nici el aici. 0.036-0.034 ar fi cât de cât în relevanță. A egalat și a egalat și PSG-ul, apropo. Bun. ULFI-ul arată bine. Ăsta la nivel de poziționare, nu știu, 20 de cenți poate n-ar fi rău. Ulterior cred că va începe și ăsta să mănânce din week-ul ăsta de aici. Asta ar putea fi. Plasma, dacă vine 73-43, poate ceva aici de poziționat în la plasma, în zonele astea. Asta pare că ar putea veni într-o zonă de poziționare aici. Ne uităm la astea că sunt mai noi și astea noi, dacă vine altcoin season, vor rupe. Vor rupe mult mai bine decât alea vechi de asta. Dar ne uităm și la cele vechi imediat. Mai vechi sau. Gen Avax-ul, care arată în continuare bine. Care probabil va veni aici același lucru și ăsta, un fel de cup și handle. 43,90 ulterior. Atomul, posibil să pregătească ceva de aici, această fosilă. Vedem ceva volume venite aici și o probabilitate. Vedem înapoi în 6. Sperăm chiar mai sus de aici, din range-urile astea, gen 10 plus la un moment dat. Ar putea fi. Pe urcări dash nu ne interesează, vrem ceva. Feciu. Încearcă și ăsta, probabil și Feciu se va întoarce peste $1. Suiu destul de bine, nici măcar n-a avut corecția până în 2.94, vedem cât a făcut un 3.08. Probabil all time high va mai face 1 ăsta, dar voi vinde regiunile astea de aici. 6.029, targetul rămâne 0.45-0.48. ZK-ul v-am povestit că arată bine aici în continuare, pare chestiune de timp până când vom vedea regiunile superioare.
Ce mai vedem? Chainlink-ul și el arată bine, a ținut 20-ul, acum trebuie să reia zona de 24 să vedem mai sus. Cred că ulterior vom vedea 30 plus de la Chainlink aici. Același grafic bun de reacumulare. Frumos. Ne uităm și la super chat-uri imediat. Avem Tia aici, dublu subsol, probabil mai sus și Tia, înapoi peste 2. O vedem și ar fi bine. Solana, bine și ea, probabil înapoi la 248. Hai să dăm super chatele. Ce super chat avem aici? Ne uităm la ele. Și o să ieșim în curând. Salut, Daniel, vă rog să vă uitați la repriza a doua. Salut, Daniel, crezi că se merită să cumpăr ceva acum sau o să vină o corecție mai mare? Tu ce ai face? Nu-mi zici, Ștefan, ce ai în cash, n-ai în cash, cât îți permiți. Din punctul meu de vedere, dacă vrei să intri pe această urcare, uite-te la astea de aici, pe care ți l-am reliefat. Dacă ai un risc median spre ridicat, uite-te aici. Okay? Uite-te aici la astea. Poți face un screenshot să te uiți la ele, de la Pengu, la Aster, la AVNT, la Hype, uite-te la asta, ok? Dacă ai un risc median spre ridicat, mai mult spre ridicat. Dacă nu, e greu să poziționezi ceva acum, poți să te uiți pe urmă la Arbitrum, de exemplu, care, nu mi se pare târziu, dar, uite, Arbitrum e 0.43 în momentul de față și arată așa. Risc scăzut aici, cât de cât. Că poate să ducă la 0, orice poate să ducă la 0. Dar riscul tău e scăzut pentru a putea vedea pe urmă regiunile astea de aici superioare. Okay? Din range-ul ăsta. Deci sunt multe, să zicem, încă în care ai putea poziționa. Dar cât? Depinde de tine, nu e sfat financiar. Vezi riscul, fă chestionarul, nu te băga cu capul în față. Dacă ai $1000, bagă 20, între 20 și 50%, nu băga tot. Adică de astea, în care le-am zis de fiecare dată, dar mulți nu le mai aud. Pe urmă zic, arbitrum bun, maimuță, băgăm. Nu așa, please. Ok, mulțumim Melisei pentru super chat-uri. Bun, hai cu Bober. Bober. Mai trăiește Bober? Ia să vedem. Dacă e ceva interesant aici, ar putea fi din range-ul ăsta, da, pentru Bober. De aici. Are oscilații interesante. Bam. Probabil va încerca o oscilare măcar în regiunea de 0,032 de aici. Riscul cât de cât scăzut, mai ales că poți să pui un stop sub nivelul ăsta la Bober. Nu e rău. Probabil va veni aici. Cred că ăsta e, nu? Bober. Sper. Bober. Da, pare același. Da, pare că ar putea vedea măcar un 0046. Mai sus nu știu. Vom vedea, dar arată binișor. Toată piața arată binișor. BTBT. Ce ăsta? BTBT? Te referi la B-Digital probabil. Da, B-Digital în continuare arată sexy. Sexy și rea. Aici, probabil înapoi 5-3, dar după cum arată aici la nivel de reacumulări, arată bine. Pentru măcar o mutare aici cu un dump din range-urile astea. Deci e posibil să-ți vină un 12 mai devreme sau mai târziu aici pentru ăsta. În prima fază probabil 4, vedem 5, depinde ce entry ai, dar ulterior probabil vei vedea ceva de genul ăsta de la asta. Bun, mai departe. Ce părere ai de faptul că majoritatea companiilor din top 10 din S&P 500 sunt AI focused? Va influența asta în rău ETF-ul când vom avea AI Bubble Burst? Am răspuns la asta într-o parte, la atunci da, în momentul ăla, dar AI-ul va rămâne, cum a rămas și după.com Bubble ceva. Nu cred că de data asta e la .com Bubble. De ce? Companiile astea chiar fac profitabilitate de AI. E o diferență, okay, între ele. Nu cred că va fi la fel. Decembrie în 2023 și 2024 a fost bullish, dar 2025 nu știu. E prea departe ca să ne uităm acum. Taxă de protecție pentru Crypto Ace. Da, este... de ce? Cred că te referai la faptul că... probabil te referai la faptul că e... zic că e Jim Cramer sau ceva, nu știu. Nu e... Ace e un băiat de milioane. Și ajută cât poate și cum poate. La fel ca noi toți. Bun. Mai departe... Și desigur e un bun prieten. Salut Daniel, poate ne întâlnim la party octombrie sau noiembrie anul ăsta. Să sperăm octombrie, Costi. Da. Nu vreau pe anyone, te rog, proiect de privacy. Hai să vedem.
Anyone 058 aici pentru Anyone. Bam o dată, bam a doua oară. Arată binișor aici. Privacy-ul, ce se întâmplă? Vine Uniunea Europeană cu ceva? Se întâmplă ceva la macro de să pompează privacy-urile aici? Ca în 2017. Probabil va veni înapoi 079, ulterior posibil să-l vezi chiar până în 1.2. Peste 1 probabil ceva sell aici pentru el, dar arată binișor atâta timp cât țin volumele și bottom-ul ăsta care arată bine aici. Bun, cam atât pentru el, arată bine. Sper că n-am ratat ceva. Mersi Mircea, care e membru de 39 de luni, aproape o viață de om. Aproape o viață de om, puteți da și voi join la membership, aveți butonul fix acolo lângă, bam? Join membership, dacă vreți. Bun, cam atât. Mai e ceva macro așa de putem analiza. Sei ne-am uitat mai devreme, 50 de cenți probabil urmează pe el. Ce zici de CCD? A făcut parteneriat cu Hyper Capital, care este listat la Nasdaq. Ia. Care ăsta? Binișor, probabil va vedea vremuri mai bune. Probabil va vedea 22.41 și ulterior 24.38. Bun, la 10k ETH giveaway cu aspirator Lethal. Am mai făcut să râd. Am făcut 1000 aici. Probabil, da. Vă mulțumesc, dar butonul de like dacă nu l-ați apăsat l-aș aprecia. Bun, pare că altcoin-urile sunt poziționate bine. Dar știi cum e, când arată prea bine să fie adevărat. Să nu jinxuim momentan momentul ăsta în care pare că se trezesc altcoin-urile. Până și ONT-ul se trezește de aici, poate da din groapa asta, probabil va veni un pic mai sus. CTK-ul se trezește un pic, NZK-ul bine. Teta se trezește și ea, Doamne, dă-i putere. Dă-i putere măcar la 1.72. Îi dăm și noi putere mai departe. PIS arată bine în continuare, probabil va veni ulterior în range-ul ăsta de 0.52. Ce mai vedem aici la criptomonede care ar putea să fie interesante? De TIA am discutat, de Solana am discutat, probabil va veni 231. E-Gold-ul încearcă și el aici, fake-out din nou. Hai să vedem măcar în 23, probabil. Dotul la fel și ăsta apare că ușor. Poate vedem un 90 și de la asta. Ada Cardanzo, bine și ea, probabil peste 1 în perioada viitoare, reacumulare aici, probabil va atinge 1.5 mai devreme decât mai târziu. Ada Cardano, let's go, full send octombrie, Doamne! Pare că arată prea bine să fie adevărat. Avele, aici undeva la 398, dacă urcă peste nivelul ăsta, la fel arată un grafic foarte bun pentru all-time high, foarte bun pentru all-time high aici. Etena mai are un pic. Bun, QNT-ul, Luna, ce mai avem? Axelarul dezamăgitor momentan, dar pare că iar va veni 0.46. BIM-ul s-a ținut bine pe corecția asta, sparge un cent, știm ce urmează. Urmează 0.21 cel mai probabil. Atomul 4.1, am zis mai devreme de el. BNB-ul, targeturile le știm pentru BNB. BNB, unde avem aici primul atins 1618, ia uite mă, a atins BNB 1618, nu atinge ETH din acest bear market de aici. Asta probabil va veni 1500-2000 dacă a fost atât de strong, îți dai seama. Eu zic că 2000 posibil să atingă. 2000 posibil să atingă altceva, nu știu dacă vedem aici. Bun. Hai mergem și pe acțiuni, nu? Uite, zice cineva NIO. 76, da bă, NIO, în sfârșit sparge acest trend descendent de ani de zile, de 4 ani sau cât naiba e. Crypto zice mersi de reclamă, e o reclamă legit, Ace. Mersi de super chat. Bun, avem nivelul ăsta 10-14 probabil, în sfârșit probabil și această acțiune care era printre singurele pe minus din portofoliul meu a venit pe plus până și asta. Portofoliul meu de acțiuni îl găsiți în Patreon, de criptomonede tot în Patreon, de criptomonede de risc în Patreon, tot găsiți acolo. Membru de pe 3 luni, mersi, mersi aici, Isaac, mersi, Moon Baby.
Perfect, da. Probabil NIO va veni mai sus aici. Frumos arată. Hai să ne uităm și la ce zic celelalte piețe, gen Treasury Bonds. Corectează aici, corectează. De ce? Crezi șansele de tăieri de dobânzi, având în vedere piața muncii? Ăsta probabil va corecta până în 2,83 US2, US10 la fel și el, probabil înapoi în range-urile astea. Deci va tăia dobânda, după cum se poate observa, din bonds, din yield-uri. Ce face petrolul? Ziceam în Patreon că va corecta săptămâna asta și corectează, se poate observa. Eu zic că Trump îl va duce sub 50 aici, mai devreme sau mai târziu. Era o zonă, oricum, 65-7, o zonă relevantă pentru ca asta să rejecteze de aici. Gazul natural, totuși, vine la 3,6, vedem dacă face 3,9, dar de aici așteptăm o corecție și de la gazul natural. Greu nu face mai nimic, vedem dacă pune bată, nu-i departe, poate la anul ceva interesant. Bun, am cam analizat tot ce se putea analiza. Ce se mai întâmplă aici relevant? Avem Stonks, nu mai închidem bursa americană că n-are rost, nu știu. Vreți să mai stăm 10 minute? Mai stăm dacă vreți, dar foamea e mare. Tesla, targeturi de all-time high. Păi Tesla n-a atins ea 1618, mă. Crezi că o lasă Elon așa în paragină din 2021? Tesla target 617 și o să vând ceva acolo. Cel mai probabil, la 617. Ulterior, posibil să vedem chiar mai sus. Tesla arată bine. Și dacă Tesla arată bine, dă drumul la motoare și altcoin-urile, probabil. Că e mai pe speculație așa. PLTR oricum s-a adus, iar vrea să facă all-time high. Nu ne lasă absolut deloc. QQQ, bine. Russell ce mai face? Hai să vedem un pic la ETF-uri. Russell, unde sunt ETF-urile? Aici. Ne-am uitat de mult la ETF-urile de Bitcoin, dar uite cât de... asta e ARK Innovation. ARK Innovation, țineți minte targetul meu de aici pe ARK Innovation, 90 și aproape. Miroase! ARK sunt de aici, în ARK. Un grafic simplu din punctul meu de vedere. Moon Baby. Aici probleme, dar mai e până acolo. Ce mai vedem aici? TLT-ul nu ne interesează. Unde e mă Russell? Ce am făcut cu el? Uite-l aici. Russell, companiile astea mai mici, Russell 2000. E aproape și ăsta de un nou all-time high. L-a făcut aici puțin. Daily chiar arată bine. Da. Să țină guvernul închis o perioadă că decolează astea. Mai e ceva pe acțiuni? Nu cred. Cred că ne oprim aici. Vă las că e târziu. Sperăm să-l vedem duminică. Încă nu cred că ne vedem. Sperăm, nu știu. Depinde ce se mai întâmplă în piață. Sperăm să ne vedem duminică. Dacă se ține șomajul, ne vedem vineri. Da, improbabil să se ține șomajul. Deci nu ne mai vedem vineri. Aia este. Vom trece probabil înapoi la 2 live-uri pe săptămână. Cum era în trecut. 6714. S&P-ul închide astăzi la maxim istoric, cel mai probabil. Vreți să stăm, dacă mai vreți încă 5 minute să vedem închiderea istorică la all-time high. Și aia e. Bun, văd că cineva a mai lăsat comentariu aici. Vă reamintesc promoția ofertă limitată cu cei de la OKX. O găsiți pe acest link, dați follow în Patreon. Și aveți acolo tot. Imediat vă pun pe chat încă o dată. Deci dați follow în Patreon, o să puteți accesa această postare și puteți vedea promoția pe care o avem cu cei de la OKX, în care trebuie să creați cont, depuneți 100 cu cardul sau contul bancar, euro, efectuați prima tranzacție și apoi lăsați we do aici și veți primi o lună gratis în Patreon. Bun. Da, gap-ul BTC-ului, mersi, uite, vezi, avem ceva de vorbit aici, care uitasem, mulțumesc, nu știu cine a zis, da, Viorel, mersi Viorel, foarte atent la acest live. Viorel, bun, gap-ul, gap-urile de ce momentul se închid, problema cu gap-ul ăsta că nu e chiar un gap clasic, deoarece e un weak în gap-ul ăsta, ok? Și asta o tendință să închidă un pic mai greu, dar e un mic gap aici, la 111, nu pare că îl va închide acum. După cum arată, pare că vrea să ducă mai sus. Poate îl va închide din 135.000. Rămâne de văzut sau poate îl va închide în bear market.
Nu m-ar șoca să facă asta și de-abia apoi în bear market, nu neapărat așa, și apoi în bear market de-abia să-l închid. Trebuie să-l închidă instant, ok? Cum l-a închis, de exemplu, nu știu, aici. A lăsat gap-ul ăsta și l-a închis imediat. Nu trebuie închise instant, dar da, ele probabil se vor închide. Uite, la weekly aici se poate observa mai bine, dar nu pare că îl va închide acum. Nu pare. Gap la BTC, da, nu pare că îl va închide acum. Plus că ai un week în gap-ul ăsta, ok? Asta se închide un pic mai greu, deci nu cred că îl va închide acum. Cred că va mai dura. E posibil să facă all-time high înainte să închidă gap-ul ăsta și spre asta înclin în momentan. Mergem vedea pe Bloomberg să vedem ce mai zic oamenii de pe Bloomberg. Vedem pampuri, așa vrem să vedem. Uite, așa vrem să vedem în fiecare zi de la 50% din piața de altcoin-uri. Așa vrem să vedem, așa vrem să o țin. Ne trezim dimineața plus 80%, ne culcăm plus 80%, ne trezim plus 90%, ne culcăm plus 150%. Așa vrem. Bă, merităm după atâta timp și pe altcoin-urile astea să performeze și ele odată, să închidem ciclu și să ne vedem de cash o perioadă și apoi să revenim, că îți dai seama la investiții. Ar trebui. Bun. Deci mă găsiți și pe Instagram, pe toate rețelele de socializare, aveți toate linkurile necesare în descriere, tot ce aveți nevoie. Intrăm pe Bloomberg ca să vedem finalul și apoi închidem. Bloomberg Live. Dacă vreți analize, facem mâine, probabil mâine sau vineri, mega market update în Patreon. Lăsați cereri în Patreon, eu le fac tot la fel live, 2-3 ore. Stăm din nou acolo pentru doar analize, facem doar analize. Bun, azi dăm pe Bloomberg ce ne zic oamenii aici. You know, richer states also help poorer states. And I think that is a good thing. And the government, you know, allocates that money. But I mean, yeah, this is kind of rough. And look, it gets to the politics of it too, which is about, you know, if one party's in a position of power and controls funding, what happens when a different party gets into a position of power and pulls back funding from a different state? A divorce, right? You get ticked off at your partner, and you're like, I'm not going to give you money, like, you know, for the kids or something. Remember we were just saying, we've got really dark today. Yes, we have. I don't know. Time to call the family attorneys. Anyway, it is a story. It's serious. And Kathy Hochul, of course, New York governor, was in the midst of holding a press conference with other officials when she received this notice of Russ Vote's tweet. So I think she's going to try and do what she can to maybe rectify it. Anyway, something we're watching as we are amid a government shutdown. Do not go anywhere because we've also got a close coming. Ok, imediat, în aproximativ 2 minute se închide bursa și închidem și noi live-ul. Vreau să vă mulțumesc tuturor că ați fost prezenți pe acest live. Un live desigur care va rămâne în istorie atâta timp cât acest canal va fi activ și cât YouTube-ul va fi activ. Da? Mai sunt câteva live-uri care poate nu le vedeți încă, cele din 2021, dar sperăm la un moment dat să facem un pachet complet cu toate aceste live-uri, ca ele să fie vizionate cap-coadă, deoarece e foarte mișto toată povestea care s-a întâmplat până acum, de la primul video până acum, până ce am văzut până acum, aici pe acest canal. Of our audiences across all of our platforms, including Carol Master, our partnership with YouTube. Yeah, absolutely. Across all our platforms. You know, I've been keeping an eye on pharmaceuticals, man. They are on a tear for a second day. The group is up about 5%. A little while ago, we did see Politico reporting that the president is delaying pharma tariffs to negotiate those drug prices. So this is a White House official commenting to Politico. But it just continues the narrative and what we saw with the Pfizer CEO at the White House yesterday. And I just want to point out, too, just over the last few minutes, we did see a spike in GoodRx as well, up about 20%. That appears to be based on an interview that the CEO was giving on another network, but we'll keep an eye on that as well. Hey, I'm watching what's happening. Alex Horga, much love, man. Merci pentru 99.99. I'm not going to steal Romaine's thunder here and talk totally about yields, but they're down across the curve. And the reaction to the ADP data that we got, we don't always see markets react to ADP, but that ADP might be the only payrolls data that we get
this week. Well, so, that's the thing. Romain and I, were talking about this yesterday, that you think about ADP and NFP. You're not supposed to trade ADP because the correlation is fuzzy there. Da, ăștia vorbesc că nu o să mai vedem date economice. So clearly, as you say, the bond market reflecting that. Here we go. Se închide cazinoul la all-time high. Data, but more importantly, probably what we hear from corporations, particularly as we head into the earnings season in a couple of weeks, if this shutdown does indeed drag on. Nevertheless, you take a look at the closing bells here in New York. It is green across the screen for almost all of the major indices and averages here in this great United States of America. The Dow Jones Industrial Average only fractionally higher, about 0.1%, up 43 points, but that's good enough for a record high. The S&P 500 closing out right around 6711. That's a record high. The NASDAQ Composite up 95 points, or 0.4%. The NASDAQ 100 up more than 120 points, or 0.5% for a record high. And the Russell 2000 adding about 0.25% here on the day, up 6 points, Carol. Yeah, it definitely feels bullish, right, Romain? But if you look at the S&P 500, you actually had more names in the index lower in today's session. 284 to the downside, Katie. 218 gaining ground, 1 unchanged. Well, it's a similar story when you take a look at the circle and the sectors, because you had more sectors in the red than you did in the green. You can see that right now, that tech was a big contributor there to the upside. Healthcare also having a great day. Utilities getting in on the action. But then you take a look at what didn't do too hot. Communication services, financials, materials. Your big loser on the day, but up overall for the benchmark. Okay, what was really hot was Lithium Americas. Man, this one was up about 23%. Shares rallying after U.S. Secretary of Energy Chris on Bloomberg Television saying that the government, U.S. Sorry, government... where? Did you see the byline on that story? Did you guys see the byline on that story? And Romain Bostic. It was breaking news right here. I thought that. Ok, destul, nu știu dacă mai era un super chat aici, l-am făcut, nici nu mai țin minte. B-I-B-B, nu, ăsta era B-I-I-B. Ok, niște praguri de acumulare pentru Biogen. Bun, păi l-am mai analizat, cred că pe ăsta. Era regiunea asta care era o regiune de bounce, cu toate că sunt bearish pe ăsta, pe termen scurt sunt bullish, după cum se poate observa aici. Asta era o zonă de bounce, probabil va face bounce spre 200, ulterior probabil va corecta aici. Da, cam asta văd de la el. O acumulare mai macro ar fi aici, în zona asta, între 69 și 35 pentru el. Bun, vând cal, Pourcent, accept doar ETH sau AVAX. Zice Alex aici, ok. Bun. Îi mulțumesc lui Alex pentru super chat-ul de 99,99, deci de probabil din România. Bun. Astea sunt pus de pe vinil, zice Oncescu, cine știe, poate la un moment dat facem o compilație. Facem o compilație. Cum închide Bitcoin aici după piața bursieră? Un pic corectează, un pic, da, nimic relevant după ce s-a închis piața bursieră. Piața bursieră a dat un pic înapoi la final. Vedem dacă poate să reia zona asta sau mâine corectăm un pic. Ne rămâne de văzut. Trebuie în continuare strong. Să rămână așa și mâine. Bun. Mulțumesc tuturor. Butonul de like vă aparține dacă v-a plăcut până acum. Și nu l-ați apăsat deja, numele meu Daniel Niță, rămân aici până la final, până la ultima suflare rămânem aici până când ajungem unde vrem să ajungem, adică sus. George Mihaile, welcome to the moon și aveți butonul de like aici, toate linkurile în descriere și nu uitați de promoția cu OKX, dar și restul pe care le avem aici, BingX, promoție destul de bună, apăsați, puteți tranzacționa și futures aici, pe BingX. La fel și în Bybit, la fel și toate discounturile pe care le aveți aici. Stay safe, much love, ne auzim! Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu.
Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.